peste tot, aproape. Hai să vedem. Unde mai putem să mai facem live? Pe Instagram? Da. Cred că a pornit. Acum suntem și pe YouTube? Da, suntem și pe YouTube. Suntem peste tot și ne uităm acolo. Bună tuturor! Da, ne uităm Aici, la asta mică. și pentru comentarii. Ne uităm aici și citesc eu comentariile aici, că suntem cu un întreg... ok. Uite, hai că ai Bună primit și tuturor! notificarea. Salutare! Să dai și tu pe YouTube, te rog, să vedem dacă se aude sunetul, pentru că suntem pe un setup mai deosebit astăzi. Și sperăm că mi-au ieșit toate setările și toate integrările așa cum mi-am propus. Yeah. Deci rugămintea mare este să ne spuneți... Da, se aude bine. Da? Se aude bine, perfect. Deci rugămintea mare este... Bun, deci să te Hai că acum văd și eu comentarii. Perfect. Deci avem totul funcțional, o zi superbă tuturor, o zi de duminică în care sperăm că vă simțiți cel puțin la fel de bine precum o facem și noi. O zi călduroasă, e foarte cald aici la voi în România. Da. Adică noi ne-am propus să stăm la soare, așa, să fim într-un mediu relaxat, însă sperăm că a fost o decizie inspirată. Da, am vrut să facem un cadru frumos, așa, în natură, în grădină, dar vine cu niște provocări, totuși în curând cred că o să mai scadă intensitatea soarelui și o să Și fie vedem mai bine. exact cum se va așeza totul. Dacă nu ne mutăm, adică nu e nicio problemă. E o mică problemă. Că E o problemă, dar o La să ce? continuăm aici. Dacă... Da, vedem exact cam care e desfășurarea. Voi ce faceți? Cum vă găsim? În care context sunteți Doamne, acum? iar mi apar toate comentariile în engleză. Nu Las știu că ce are eu cu schimb, pentru Lasă că știu să traduc. Sănătate, ne zice cineva. Deci, Sănătate. Sin Ciao, sănătate, mă uitam la vlogul în care ați apărut voi acum. Da. Eu traduc, nu știu dacă exact Uite aici, așa ai Ale. scris, Uite, dar eu traduc aici le din poți engleză. vedea perfect, să Ia. știi. Da, Uite. de prea departe, eu nu văd, nu chiar. Da, uite, Chiar acum mă uitam, vezi că am tradus foarte frumos. Da? Mă uitam la vlogul cu backpack în care sunteți. Uite aici. Sperăm că ți-a plăcut. Ți-am dat să vezi mai mare, uite, acum la vezi bine? Ți-am făcut scrisul mai mare. Salut, mă bucur că vă văd. Mulțumim și noi ne salutăm. Și noi ne bucurăm să vă revedem. Da, și noi ne bucurăm. Nu uitați cum intrați în live, din suflet vă rugăm, like-ul. Apăsați pe like. Primul lucru pe care îl faceți e obligatoriu pentru a ne susține cu algoritmul ăsta să ne împingă, pentru că dacă live-ul merge bine și voi dați like-uri și interacțiuni, automat o să fim și mai mulți oameni aici și o să ne bucurăm de ziua asta superbă pe care ne-am propus să o petrecem alături de voi. Și o să fie animată, adică vrem să vă răspundem la întrebări, să interacționăm, să ne spuneți ce faceți voi vara asta, ce sugestii aveți pentru noi. Exact. Poate ați văzut ultimul episod, sau Poate. primul pe care l-am postat de aici din România, în care tot așa vă ceream recomandările, pentru că o să avem o vară românească, să zic așa, cel puțin o parte, și nu am mai avut, cred că de vreo 2 ani. Sau, Da, nu știu, n-am mai adică fost. să plecăm așa prin țară. Noi am mers mult, să știți că ne-ați recomandat multe locuri din România, pe care noi le-am văzut și cumva am mai merge acolo, dar nu o să mai fie aceeași surpriza descoperirii. Da, evident. Dar poate să ne întoarcem, dar că noi nu făceam vloguri. Noi Da. am văzut toată România, eu nu știu Bine, ce ne atunci mai făceam rămas. mult Instagram, deci era mult cu partea asta de imagini mai mult decât video. Ce faci tu, bestie mică? Avem și un însățitor pe care nu-l vedeți în cadru, dar să știți că dacă suntem distrași pe aici e de bine. Da, deci noi am văzut aproape toată România. Bine, eu știu că ne-au mai rămas câteva orașe. De exemplu, n-am fost în Oradea. Eu n-am fost în Oradea, Da. dar în rest, așa, am fost cam în toate județele. Am văzut multe locuri, dar nu le-am filmat. Și poate să ne întoarcem acum, că totuși a trecut ceva timp și am putea să mai vizităm Îmi pare că câteva. locurile se schimbă în timp. Da. Hai să luăm niște întrebări. Să vedem întrebări. Uite, avem aici întrebare, le vezi aici? Da. Sfaturi despre Egipt. E o Păi- inimioară, așa. Da, multe. Machu Păi, Picchu. asta nu e o... Adică ai ok. continuat? Păi nu, asta era numele de utilizator, era o inimioară. Sau așa era Nu, mesajul? e Daria. Daria, scuze. Îmi bate Sfaturi soarele despre aici. Egipt e întrebarea. Sfaturi despre Egipt, scuze. Bate un soare aici pe noi și toate ecranele sunt închise. Păi, Deci. nu sfaturi despre Egipt. Noi astăzi vorbim mai mult despre România și Europa, dar despre Pe Egipt scurt. avem foarte multe vloguri. Noi am fost pe cont propriu. Deci un sfat important ar fi să nu mergeți doar pe rutele turistice și să nu vă fie frică să vă aventurați și puteți merge pe cont propriu. E intens, dar e Merită. interesant. Dar merită. Eu vă spun că am avut una din cele mai frumoase experiențe în Egipt,
mi s-a părut genial. Să mă bag pe acolo printre egipteni, să discut cu ei, nu știu, e fain, chiar e frumos, mie îmi place. O să vedeți că vlogurile, pe atunci nu avem o comunitate atât de mare, dar să nu vă descurajeze numărul mic de vizualizări, că materialele erau așa nefiltrate. Da. Cred că o să vă placă. Hai să revenim aici pe Da. YouTube. Mamă, ce cald e. Da, hai că ducem. Hei, asta am văzut. Cristina din Londra ne salută. Salutare. Cristina. Cum sunteți? Suntem bine, cam încinși, dar ne obișnuim. Fericit să fim în România. Suntem bine. Da, dacă ne întreabă cineva dacă sunt caisele bune și dacă fac suc, nu e păcat. Mă duc să iau o caisă dacă vreți mai încolo. Da, Sau sunt acum? geniale, dacă mă întrebați pe nesincer, sunt foarte, foarte bune și gustoase. Sunt cum erau caisele odată, da. Dar sincer. că foarte mari, sunt mari și Sunt bune. mari, adică sunt mari cam cât un măr, așa, tocmai de aceea am și pus aici cadru, ca să ne bucurăm și în timp, așa, când o să ne uităm la reluarea acestui vlog, cum s-au cop caisele. Da, arată bine ca decor. Deci uite cât de mic e chat-ul ăla, eu nu văd până acolo, mai Da? citește Dă și că-ți tu. mai dau pe Că plus. eu le tot traduc din engleză. Da, uite, așa. Bun, hai că citesc eu că văd mai bine. Deci Este caise. o zeamă, la Este mine o nu zeamă, arată da. așa. O țuică ar fi bună de caise. Cred că la asta se referă, să facem o caisată. Știi că e bună caisată? Cum să nu? E cea mai Dar bună. nu avem chiar atât de multe și e păcat de ele că sunt bune. Ia să vedem o altă întrebare. Sper să vă reluați călătoritul, vă pricepeți de minune, aveți un super vibe. Mulțumim! Mulțumim din suflet, cu siguranță că Da. vom relua călătoritul, adică și în România nu aveam stare, așa că fiți pe fază că urmează vloguri foarte faine de pe aici. Atât naționale cât și internaționale. Noi nu vrem să ne lăsăm. Ne-am vulnerabilizat Da. în fața voastră. Am zis să fim sinceri cu voi și să vă spunem că trecem printr-o perioadă mai ciudată, dar ne revenim. Clar, nu ne lăsăm noi așa ușor doborâți. What doesn't kill you makes you stronger. Exact. Mă cânt eu mai tare. Dar ne demonetizează live-ul. Avem un alt mesaj. V-ați revenit? Ne întreabă Monserrat. Ne-am revenit total. Total? Nu, suntem în curs de reveneală. Exact. Să ne dăm cu reveneală, cum Exact. e vorba aia. Super frumoasă casa. Nu aveți planuri de ceva hiking prin munții românești? Merge, nu știu, recunosc, eu chiar n-am fost tu, ai avut niște încercări. Am avut niște încercări, sincer vorbind, ar fi foarte tare să facem asta, numai că eu am o spaimă, am o teamă. De urși. Băi, da, deci e reală treaba cu urși, adică la modul că mie mi-e teamă de urși din România, că sunt destul de mulți și destul de periculoși din câte Unde vezi. putem să mergem să facem un traseu să nu fie, adică la modul că Să să fie fie în siguranță. 0% șanse de urși. Da, am înțeles că poți să-ți iei spray din ăsta Nu pentru vreau, da, îți dai urși, seama pentru ce nu știu șpric, eu cred că îmi dau mie, nu cred că de speriat aș fi. Îți dai seama, e direct gen ursule, Da. ia-mă că nu mai văd nimic. Hai că noi ne ducem cu discuția frumos, dar nu uitați, dați like-ul, dați tap-ul, dați cu reacții, pentru că încă suntem amorțiți, dați cu întrebări pe chat, că dacă nu e energie și noi ne ducem mai jos și nu e bine. Dați tare cu toate cele ca să se miște treaba Zici că aici. ești MC-ul de la Da, petreceri. stare, Bine, hop, bine, hop, te hop. rog, nu. Nu ne mai agităm, bun? Deci, ia uite-l pe Călin, salutare Călin, weekend fine, fotograf de ocazie. No, gata, dragilor, da, l-am văzut și încă am poftă de grătar. Da, a văzut ultimul nostru vlog, în care intenționat am filmat cum sfârșeau micii aia pe grătar și să înțelegeți cam cât am suferit eu după mici, că dacă v-ați uitat cu atenție în vlogurile noastre, de fiecare dată am spus, micii din România sunt... Păi micii din România, dar din ce țară ai mai mâncat un mici și ți-au plăcut? Că nu... Păi am mâncat aia din Thailanda, dar n-aveau Aia nicio nu erau legătură. mici, nu i-a marketat o nimeni imitație, ca fiind mici. da, era o vrăjeală. Deci cam așa, și eu sunt fiert să mănânc mici și e unul din lucrurile mele favorite, aș putea spune. Chiar, deci nu uitați scopul acestui live. Scrieți-ne recomandările voastre unde să călătorim în România, dacă noi am picat din stele pe aici și încă nu prea știm încotro să o Nu, apucăm. adică pentru că noi am fost peste tot deja, Exact. deci trebuie să ne fie ceva surprinzător. Da. Sau să ne treziți amintiri ca să mergem în locurile în care am mai fost. Musai. Stelia ne întreabă dacă vara la țară și iarna în altă țară. Corect, bună, Exact. bună treabă, Stelian, ai anticipat perfect. Stă microfonul ăsta urât. Dacă stă urât, poți să-l ții Să-l țin mână, în mână, da, așa. dacă te ajută, sau dacă vrei să-l pun cu un magnet din ăsta, cum l-am pus și eu, dar nu știu Poți dacă să te... ne țin așa la tine? Da, nu știu dacă o să se audă dacă îl ții invers, dar uite, ține-l așa, mână. Păi mă simt ciudat. Da? Stau așa greu la mână. Bine, mă Ar rog. trebui să-ți aduc o altă variantă sau să-l agăți, uite, pe aici, dacă vrei, pe Păi sus. tot ciudat arată, că Bine. trage de guler. Bine, lasă. E mare și greu. Deci Da, tu deci mai asta- sus la comentarii. asta era Cineva ideea. ne salută din Râmnicu Vâlcea.
Ia uite ce tare. Salutări în Râmnicu Vâlcea. Ce putem vizita în Râmnicu Vâlcea? Dați-ne idei ca să știm... Dar nu înseamnă că noi chiar o să venim, că nu o să stăm atât de mult, adică trebuie să facem așa un top. Da, păi noi facem topul. După ce se termină această intervenție live, cam tot ce scrieți pe chat rămâne. Eu am un sistem prin care văd tot ce ați scris și pot să centralizez recomandările voastre, da? Deci nimic nu se pierde. Totul se transformă. Cam așa e. Nu știu mai bine. Păi este lege chimică, parcă, din chimie, parcă. Bună, Arpi, nu ai pierdut nimic, că și noi doar ce am intrat. Da, tocmai ce am intrat, Arpi, și am văzut mail-ul tău în privat. Ai dreptate. Atitudinea pe care tu ai e una foarte faină și împăciuitoare. Noi știam despre tot ce ne-ai scris acolo în mail. Știm că avem hater printre colegii de breazlă, dar ceea ce contează cel mai mult este să împrăștiem iubirea noastră, care este atât de mare, atât de, cum să vă spune, de generoasă în privința oamenilor și a colegilor de breazlă și în tot ceea ce se întâmplă în zona asta, încât să dispară tot hate-ul din lumea asta, că e păcat să știi cum e. Suntem și așa puțini și da, știi tu mai bine ce vreau să spun, deci tot înainte cu multă sănătate. La Londra, ați vrea să veniți? Hello, da. Da, am vrea. Tu n-ai fost la Londra, nu? În Londra nu am fost, chiar mi-aș Chiar dori. ți-ai dori. Da, chiar mi-aș dori. Da. Și uite, o să... Când e cel mai bine să venim în Londra? Când sunt cele mai mici șanse de ploaie? Păi cred că acolo e o eternă discuție, știi, cu vremea Că în plouă Londra. mereu, Că, nu da, cred că promite nimeni nimic, să zică veniți în nu știu ce lună că va fi bine. nu plouă, Da. știi? Nu cred că riscă nimeni. Eu cred că în Londra e bine să mergi mai mult, probabil, zic eu, undeva spre vară, toamnă, mă gândesc că atunci poate cel mai bun Vară, sezon. toamnă? Păi e alta timp. Vară sau toamnă? Și vară Da, și toamnă. sfârșit de vară, început de toamnă. Poate ne spuneți voi cam când e mai ok, pentru că, sincer, mie nu-mi place deloc frigul. Deci dacă a început cu ploaie și cu frig natăios, ia zi mă știe, mă bag într-un pub din ăla, mi-am luat o bere în aia neagră și bună și acolo rămân toată ziua. Deci Neagră nu. și bună. Da. Berea. Nu, Da. nu mă gândeam la altceva. Nu știu de ce ai crezut tu că m-am gândit la altceva. Mă gândeam că tu nu prea bei bere neagră, dar În Londra se ai bea. Deci în Londra e musai Bun, să deci bei. poate că venim în Londra Da. într-o escală sau ceva, așa câteva zile, nu știu dacă un sejur complet sau să E facem mai frumos mult în din Londra, UK. dar e cam scump. Mie Asta mi-a e singura plăcut, da. problemă în Londra. Ne gândeam și la Scoția, dar e cam dezastru în Scoția, deci e drăguț, luăm în calcul, dar trebuie să ne și permitem. Adriana ne salută de pe Facebook, te salutăm cu drag, Adriana, și îți mulțumim că ne urmărești cu drag. Aici avem, deci Arpi, așa, după aceea eu vin să iau mere, da, la mere, deci la cules de mere. Se în văd și momentul. merele? Nu știu dacă se văd. Se văd merele? Nu cred, nu. Dar vă Cred că asigurăm, le-a văzut în vlog. vă asigurăm că avem recoltă mega bogată și de mere, facem și plăcintă din ele, câte sunt de Ieșim la multe. poartă să le vindem. Eu acum nu cred că mă mai aud, că îmi țin microfonul în mână, că nu pot să mi țin așa la gură. Hai să-ți inventez o metodă. Uite, ia fii atentă, stai o secundă aici. Scuzați, nu umblăm la decolteu, dar poate, sau să-l pun, uite să așa. tragă Uite și- așa? Nu, nici așa? Alex. Nu merge. Păi n-am ce să fac, buza e de vină. Păi Microfon. și ce rău să fac? Microfonul e foarte bun, Se dar rămâne uneori, și cum uneori zice. frumusețea cere sacrificii, da? Deci suntem așa. Hai că continui. Noi suntem alături de voi, spune Cristina. Cristina. Mulțumim. Din suflet, Cristina. Mai ieși și tu de aici, dacă că tot fuge chat-ul. Păi eu văd niciodată, dar nu știu Da. în ce context a fost. Ce țară v-a plăcut cel mai mult? Întrebare întrebătoare de la Vasile. Hai, zicem una sau zicem trei? Încep? Păi nu, ce să zicem, asta e eterna Nu, cel întrebare mai pe mult care ne o prim. place România. România ne place în primul rând cel mai mult și pe locul 2 Vietnam pentru mine. Eu ador Vietnamul, mi se pare genial cum ești la ora 5 dimineața și zici că e ora 12, e atât de multă frenezie acolo. Este țara în care pur și simplu te simți prost dacă nu muncești. Este genial ce atmosferă e acolo. Deci Vietnamul pe locul 2 pentru mine și pe locul 3 încă sufletul meu a rămas undeva în America Latină. Îmi doresc și am așa, că vorbim despre Columbia, Guatemala, Columbia, acolo. Deci ceva din mine e și din America Latină. Da, nu știu. Când zici așa, parcă vine Parcă să te apucă un pic așa de... mai stăm câteva zile, mai facem ce ne mai ziceți pe aici, prin România și nu știu, parcă, da. Da, Sunt multe lucruri de văzut. Sunt multe și merită. Tu, la tine, care e treaba? Nu, eu sunt de acord cu orice zici tu. Da? Așa e frumos. Asta e frumos, vezi? O familie Pentru reușită. că și tu de multe ori ești de acord cu ceea ce spun eu. Da. În Phuoc nu am fost în Vietnam, nu Da. știu de ce. Adică ne-am gândit la un moment dat, dar Nu am le-am văzut făcut nici că noi chiar pe toate. plajele erau oarecum contestate, adică unii spuneau că e murdar, că așa, în imagine arăta destul de bine, dar am zis nu știu, n-are rost. Pentru Da. plajă mergem în Thailanda,
în Filipine, în Vietnam avem plaja din Da Nang și ne-am mulțumit cu ea, deși nu prea am făcut noi baie, că sunt valuri, dar pentru atmosferă, pentru plimbare pe faleză, e perfect. Depinde ce vă doriți. Cu siguranță. Probabil că dacă vreți plajă, da. Apropo de asta, Da Nang, vedeți că Iasmin a alocat multe resurse, a adunat toate aceste informații extraordinare pentru voi într-un ghid pe care noi l-am lansat, îl vedeți pe Facebook, pe YouTube, automat integrate, dacă vă uitați de pe TikTok, intrați pe site-ul nostru, Nam cu Ghiozdan, luați ghidul pentru că este genial. Acolo aveți locațiile de pe Google Maps unde să mergeți, recomandări de cazare, unde să mâncați, unde să beți cafeaua aia bună, unde să lucrați dacă sunteți ca noi Digital Nomad și ghidul o să vedeți costă mai puțin de o cafea jumate în București, adică merită investiția. Da. Am mai lansat acum și un ghid despre China, deci... Da, dacă vreți să mergeți în China, am făcut eu 2 ghiduri foarte bune. Ghiduri în care Dar când vine contextul, vă mai povestim. Exact, vă mai povestim. Deci dacă vă interesează, întrebați-ne ca să nu... În cazul în care vă gândeați la ce am mai lucrat săptămâna aceasta, ghiduri, bloguri, muncim, ce să zic, suntem numărul 1 pe partea asta. Vă salutăm, suntem în România și mulțumim că ne urmăriți. Mulțumim și apreciem. Jumătate olteni, jumătate bucureșteni. Da, suntem o combinație fatală, zic eu. Avem, zice Beach Travel, că și mie mi-e frică de urși, de leșini, chiar sunt peste tot la munte. Da, noi vedem... Nu e o veste prea bună. Da, într-adevăr. Noi vedem cam ce se întâmplă pe la știri și prin social media. Acum nu știm cât de mult e umflată gogoașa asta, dar credem că Nu, eu cred că e un pericol real, da. Și cu rulota ar fi frumos prin țară. Ar fi frumos, dar nu avem rulotă. Da, asta e prima problemă, să avem rulotă, deocamdată nu avem. O întrebare specială, vă recomand traseul Via Transilvanica. E întrebare sau e... Cred că e o întrebare, recomandare și așa mai departe. Eu zic că, da, noi ne-am gândit la Via Transilvanica, am auzit că e spectaculoasă. Eu cred că oricum e prea cald acum, cred, nu știu, mă gândesc. Da, e faină ideea, ne gândeam la ea și... De ce nu? Nici nu știm deocamdată, nu ne-am... Da, mulțumim. Poate doar o parte să ajungem așa să vedem cum e. Deci o luăm în calcul și vă mulțumim pentru recomandare. Deci asta e scopul live-ului. Nu uitați, ne-am văzut astăzi în această superbă zi de duminică să vorbim despre destinații din România, să vorbim despre ceea ce voi admirați în conținutul pe care îl creăm sau să ne faceți recomandări și să avem un timp de calitate aici, pentru că în ultima perioadă n-am reușit să mai facem live-uri și vrem pentru cei care poate ne văd pentru prima oară, aici este Iasmin. Exact. Și aici este Alex, da? Și să ne cunoaștem mai bine și în live-uri, nu numai în variantele de vloguri pe care le facem pentru voi. Voiam să spun că nu trebuie neapărat să vorbim despre recomandări din România, evident. Dacă mai aveți întrebări și despre alte lucruri, putem să vorbim. Exact. Dacă vreți să vorbim despre ultimele vloguri, despre Vietnam sau despre China, cumva astea sunt subiectele pe care le-am abordat recent. Da. Întrebați-ne. Și dacă ne întrebați, vă rugăm să fiți puțin mai specifici, pentru că e greu. Am început să vorbim foarte mult, dacă, de exemplu, ne puneți o întrebare de genul ce să fac în China. În China, da. Și noi să începem să vă spunem nu știu ce regiune sau ce cazare să-mi iau în Filipine. Adică trebuie puțin mai specific ca să putem să vă răspundem așa la întrebare. În ce perioadă, în ce buget, eventual. Deci ne ajută. Și salutăm pe Dani de la hotelul din Xi'an. Salutare, Dani. Unde e? Pe TikTok? Da, era pe TikTok. TikTok, acolo îi place lui. Salutare, omule. Sper că ești bine. Și ne-a făcut plăcere să ne întâlnim în China, ca să vedeți cât de mică e lumea. Eram în China, am coborât la recepție și singurul om care era în recepție era Dani, un român deosebit, cu care am vorbit mai Nin multe. Bin, da, e superb. Ne place foarte mult. Nin Bin, da, foarte, foarte tare. E greu cu jet lag-ul ăsta după atâtea zboruri. Eu n-am avut. Nu prea avem jet lag. Avem oboseală cronică. Nu mai știi că e de la jet lag, știi? Dar să știi că secretul e simplu. Să dormi cât mai mult, când prinzi, cum prinzi, inclusiv în avion. Asta e cea mai simplă recomandare. Dacă poți să dormi în avion. Eu am fobie și nici noaptea nu dorm. Întrebare, dacă ați fost la salina de la Turda. Apropo de salina de la Turda, am înțeles că au fost niște probleme pe acolo. La altă salină. Da? Nu de la Turda? Nu. Scuze, am înțeles că altă salină. Da? Mie vine să mă arunc în piscină, pot? Te rog. Bagă-te. Da, așa cu hainele și după aia ies și vin înapoi la... E mai cald în România decât în toate destinațiile pe care am fost pe la tropice. Eu dacă mă ridic acum tricoul ăsta e luarcă. Scuze, dar hai pune un prea despre să te rog.
Deasupra noastră? Pune-o mai aici, că vine Deci ca să vă soarele dați din seama ce partea înseamnă asta. băiatul de la tehnic, eu am pus Te rog eu umbrela mult. să protejez culele ca să nu se Te încingă rog, prea tare. protejează-ne și pe noi. Hai, ia ca să vedem. Mă ca iertați să un reziste pic. mai mult timp. că- Uite, lumea se pregătește de următoarea călătorie în China Ia uzi. și ne întreabă ce internet folosim pentru China. Noi am folosit... Ia, vezi, e pe tine acum? Da, cred că da. Hai că Noi e am bine. folosit mai multe tipuri de internet. Cel mai ieftin a fost de la Trip. Da, ieftin, nu neapărat cel mai bun, dar își face treaba. Adică pe noi ne-a ajutat pentru că, vă dați seama, am avut sute de giga de încărcat și cam complicat, dar Tripul chiar livrează marfă de calitate, ca să zic Dar nu așa. știu dacă am răspuns, că noi am fost la Salina de la Turda, dar bineînțeles că nu făceam vloguri nici atunci. Așa Bineînțeles, că, adică din în păcat. sensul negativ, Da. da. Noi, cât Am am făcut vizitat la poze. România, am vizitat România de prin 2020 până în 2022 destul de intensiv Da, și după aceea noi ne-am apucat în 2022 de vloguri. ceea ce ne pare rău, dar Da, uite, nu ne apropo, judecați, că multă lume crede, vai, că promovați destinațiile din afară. Nu, le promovam înainte pe Instagramurile noastre, dar nu cochetam încă cu vlogging-ul. Deci Da. am fost deja în România, am recomandat România și avem credeți-ne multe că destinații în suntem România. ambasadorii României, pentru că în locurile în care am fost noi, multă lume nu auzise de România. Și tot timpul le spuneam, veniți și le arătam unde e harta, foarte unde e pe multe hartă, locuri. ce e de făcut în România, inclusiv turiști, deci nu numai Da, mulți oameni din țările respective, ci și turiști internaționali întrebau, e frumos? Da, veniți. Da. Deci, Faza cu România este că suntem atât de prost reprezentați la nivel internațional, încât oamenii știau maxim de Dracula, cam atât. Mă refer din Asia. și nici nu știau care e treaba cu Dracula. Uite, avem aici o întrebare, vreau să vin și eu să vizitez Vietnamul în Da Nang. Păi nu e o Am întrebare. lucrat cu niște vietnamezi de acolo, e o afirmație. Foarte tare, îți recomandăm Da Nangul, ia și ghidul ca să știi unde mergi. Am spus-o mai devreme pe site-ul Unan cu Ghiozdan, găsești ghidul nostru cu toate recomandările cele mai faine și e cel mai bun loc în care poți să mergi să ai timp de calitate. Eu zic că în momentul ăsta în Vietnam, că știi că mai era o discuție cu Nha Trang sau Da Nang. Nha Trangul noi nu l-am frecventat, nici n-am fost acolo în Vietnam, pentru că am auzit că este foarte, foarte rusificat, să spun așa. Prețurile sunt mai mari și plaja nu neapărat spectaculoasă, dar e și aici o întreagă discuție. Dacă aveți altă părere, chiar vă rog să o spuneți. În legătură, nu știu ce asta, ce înseamnă. În legătură cu cât ar costa o vacanță de o lună în Da Nang, depinde foarte mult de bugetul pe care vreți să-l alocați. Adică dacă vreți să stați la hoteluri pe plajă, hoteluri de 4 stele, de 5 stele, dacă vreți să mâncați doar la restaurante internaționale, noi am făcut un ghid, e 12 euro la noi pe site și acolo aveți și buget și recomandări de cazări pentru diferite bugete și restaurante, cafenele, plaje. Da, noi în ghidul ăsta practic am adunat internet, tot. Cele mai frecvente întrebări pe care le-am primit din partea voastră, pentru că uneori primeam foarte multe întrebări în privat, nu reușeam să răspundem, poate vă frustrați sau credeți că suntem îngânfați, dar noi între timp și muncim intensiv și nu reușim să fim prezenți pe toate platformele și de aceea am zis hai să adunăm toate întrebările astea frecvente cu recomandări foarte concrete pe care oamenii să le poată pune în practică și să fie totul foarte organizat. De mai sus, că era mai sus. Așa, Județul Neamț. Asta cred că e o recomandare. Da, am fost, bineînțeles că am fost și în Județul Neamț. Absolut. Nu trebuie să fie frigă, nu mergeți singur la munte, respectați natura, faceți zgomot. Nu trebuie să fie frică, deci deja... am început de testul ăsta. Spray cu piper, munții Apuseni, avem multe obiective superbe. Da, păi o să luăm în calcul și varianta asta de explorare în mod evident. Maia, ia uite, vino aici, vino, ia uite! Tot ar zice, se bat cu perlele din Bahamas, Haiti, etc. Ia uzi. Nu te contrazic, luăm în calcul. Da, Via Transilvanica e superbă, chiar dacă e făcută pe porțiuni. Am auzit și eu că poți să mergi, nu poți să o faci pe toată. Poți să o faci pe toată. Poți să o faci pe toată, că se face pe porțiuni sau nu știu cum am înțeles. Poți să o faci și pe porțiuni. Din bucăți, am crezut că e întreruptă. Dacă nu vrei să faci pe toată, nu cred că e întreruptă. Nu știu. Poți să alegi tu să faci doar un sat sau 2 sate sau jumătate sau cât vrei. Da. La fel ca și Camino. Din Spania sau din Portugalia, poți să faci pe tot, poți să faci doar tronson, cum ar veni. Da, normal, nu te obligă nimeni dacă ai pornit pe ruta aia să nu-ți lași mașina într-un loc și să te duci înapoi. Cred că așa e cel mai logic. Bine, nouă ne cam lipsește mișcarea. Uite, apropo, o chestie pe care o simțim de când am venit în țară, mișcarea. Mișcarea e problematică în sensul în care noi eram obișnuiți să facem pe zi
cel puțin 10 km și acum facem, cred că nici 2, nici 1 nu facem. Da, ce să facem? Ne mai obișnuim cu sportul. Deci călătoritul, să știți, de la noi este sănătate curată. Deci dacă vă place să călătoriți, să faceți hiking, să vă mișcați, e cel mai sănătos mod în care poți să-ți păstrezi corpul sănătos, pentru că noi de când stăm mai statici, ne-au luat durerile de spate, tot felul de crampe din astea pe care nu știam până acum. Acum simțim vârsta. Sau poate acum se simt după atât atras, nu știu, Da, atâta poate. ghiozdane cărate în Exact, spate. poate noi credeam că facem bine ce făceam, dar de fapt eram N-aveai de unde să obosiți. știți. Haideți cu interacțiunile oameni buni și frumoși, dați acolo, cu tap-ul, cu like-ul, cu share-ul, cu dați masiv în toate Alex, butoanele. te rog. Da, Iasmine, este rușine că eu cumva fac chestiile astea, dar eu trebuie să vă Așa, reamintesc. parcă ești un DJ. Exact, Parcă deci ești un trebuie MC de la petreceri. Păi am energie, ce să fac? Am băut cafea, uite, am Păi, băut ceaba. bea apă, ia bea apă, că mai ai eu Mai comentarii. beau apă, da. Ce să mai lungim Ce vorba? să mai Doi lungim vorba, oameni... doi oameni minunați, vă urmăresc cu drag, succes pe mai departe. Mulțumim din Mulțumim. suflet, Adrian, apreciem. Am o întrebare specială. Păi l-am văzut pe ăsta deja. Am vorbit aici, da? Tot mai mulți oameni caută terenuri și case la țară, în orice zonă a țării. Vă recomand să faceți un vlog de genul. Uite, foarte bună recomandarea, Cristina. Noi am vrea să facem asta pentru că suntem curioși să vedem cam care Și mai poate sunt. ne alegem cu o casă până la urmă, la finalul vlogului. Glumeam că nu avem bani. Cu un credit, poate. Pentru prima casă. Da, vom face asta și să știi că, uite, suntem curioși să vedem în diferite zone ale țării cam care mai sunt prețurile. Și da, am văzut și noi trendul ăsta, ca să mă exprim așa, prin social media. Am văzut că sunt destul de mulți creatori care cochetează cu treaba asta. Păi dar, nu, unii chiar și-au luat case. Unii chiar și-au luat Majoritatea case, chiar și-au luat da? case. Doar că din partea noastră, într-adevăr, vrem să vă arătăm lucrurile întotdeauna reale și o să vedem exact cam cum stă piața, o să facem o cercetare în zona asta. Dar Noi vă spunem de la început că noi nu ne permitem să ne luăm o casă, Da. așa că putem să ne ducem să ne interesăm pentru voi, cei care ne urmăriți și care vreți să vă luați case, ca să nu... da, Bine, deci e o discuție. titlul o să fie ceva de genul ne căutăm casă, ca să Da. știți de acum. Da, deci am văzut că acum vara e trendul cu casele. Asta Nu ne-ar într-adevăr. plăcea, nu zicem nu. Da, ne Dar place. mie să nu ne, după aia o să ne ofticăm, ce mamă, ce mișto e casa asta, da? Da, dar mai ales că, uite, mai e o chestie, că la țară mie îmi place mult mai mult să găsești o casă, doar că noi cum plecăm, ne întoarcem, ne gândim să nu fie o povară prea mare, dar cine știe, adică la un moment dat poate ne vom așeza mai mult la casa noastră, nu știu, o să vă anunțăm oricum. Da. Nici noi nu știm ce facem mai exact, important este să comunicăm aici cu voi și să fie o energie faină. Câte grade sunt la noi? Cred că sunt 48 în momentul ăsta, adică efectiv... Nu, cred că sunt 33, zic eu. Nu Să știu, vedem. dar la mine se simt 48, crede-mă. E incredibil de cald încă, dar... Ia să vedem, să vedem. Ia, zi. 32, E, ha, ha, ha. 32? Și avem avertizare de vreme severă. Da? Adică Urmează? e foarte cald. Nu, a Am început. crezut că urmează iarăși Nu, a inundații început. și alte Nu, a nebunii. început canicula. A, e bine, canicula. Vă aștept cu mare drag, mi așteaptă Cristina în Londra și ne Londra. mai zice E bine. fotograf de ocazie că am rude prin Londra. Cine mai e din Londra? Haideți că facem Da, pe- văd că facem un meetup în da, Londra meetup-ul din Londra. cu priveliște la Tamisa, vă ofer cazare gratis. Ia uite, foarte Ia-o frumos. ce frumos. Mulțumim. Mulțumim. Păi, Cristina, să ne lași și nouă un mesaj. Păi, dar noi vorbim Noi vorbim cu și... Cristina pe Instagram. Da. Deci Da. suntem în comunicare cu Cristina. Ok. Salutare, Gina, te auzi ok? Cred. Da. Mai lucrați la distanță. Păi, da, cam asta Da. facem. Edităm vloguri de la distanță Întotdeauna. sau de acasă. Asta a devenit jobul nostru în momentul de față și chiar e un job full-time, adică la modul că dimineața filmăm, la prânz filmăm, seara filmăm, după aia edităm, postăm. Da. Nu Deci- prea mai avem alte activități decât conexie, adică ceea ce ține de tot de crearea de conținut. Da, Deci totul se face de la distanță. chiar asta a devenit activitatea noastră principală și e bine, e bine. Nu înțeleg ce s-a întâmplat. Nu știu ce e aici, că pe unul din live-uri ne-a apărut o restricție. Dădeai și tu pe acolo ceva și Nu să poți. mergem mai departe. Uite Ah. că poți. Așa. Deci am Deci mai reținut, suntem? Cristina. Sau- Cred că da, ia de înapoi. Cred că da. Mamă, îmi trebuie ceva să-mi fac vânt, că nu mai e Da? rău. Păi vezi că avem un evantai în casă. Nu Ține-o știu, aici. să-mi prind părul, dar să ține-o zis aici că nu mă transmisiunea. avantajează. Gina, vă salut cu drag, Alex și Iasmin. Am salutat-o. Ai salutat-o. De la soare. Da, ne te scuze. auzi, ok, da.
Tu te-ai mișcat rapid, ok. Da, pe am luat mai repede Bravo. că s-au adunat și poate ies oameni. Vă pur și simplu sunteți adorabili amândoi. Mulțumim din tot sufletul. Suntem oameni, cred că mai avem și momente în care nu suntem neapărat cei mai adorabili, dacă per total așa vreo 99,9%, cred că suntem destul de frecventabili. Destul de adorabili. Așa. Seara frumoasă, dragilor, seara bună și vouă. Uite, chiar ne interesează dacă ora asta este bună și pentru voi să facem live-ul. Mă refer după amiaza. Ghidul despre China e fabulos, uite ce feedback frumos. Beijing Travel ne spune e fabulos, mulțumim pentru efortul vostru. Cu drag. Da, cu drag. Și apropo, este work in progress, adică cine cumpără ghidul și îl pune în practică și vine cu feedback-uri, noi îl putem îmbunătăți și când îl îmbunătățim și aducem chestii ca urmare a feedback-ului vostru, noi când facem asta o să primiți o notificare și primiți varianta nouă a ghidului. Adică nu înseamnă că dacă l-ați luat o dată și noi îl tot facem din ce în ce mai bun, nu mai primiți update-uri. Asta să știți e foarte important, că noi vom tot îmbunătăți. Și avem două ghiduri acum pentru China. Unul de buzunar în care sunt toate sfaturile astea, aplicații, cum se zice, setați, ce internet, de unde să luați, cu link-uri, cu transporturi, cu site-uri, cu tot. Nu, bine, vorbim de ghidul de buzunar. Scuze, eram atent aici să dau link-ul. Păi, tu nu mai vorbi, lasă-mă să termin. Și am mai făcut un alt ghid în care e itinerarul Triunghiul de Aur, adică Beijing, Xi'an și Shanghai, 10 zile cu recomandări tot așa de cazare, de transport, atracții, tururi, bugetul recomandat, hoteluri pe categorii de buget, adică de 3 stele, de 4-5 stele. Da, atenție maximă, ce vreau să punctez aici. Iasmin a muncit o grămadă și nu este un ghid făcut, cum să mă exprim, cu inteligența artificială, că acum e la modă treaba asta, de genul ce puteți să faceți și voi, să dați un prompt către un AI să vă dea un rezultat, ceva de genul să fi făcut și noi. Este făcut... E făcut pe baza experiențelor noastre, cazări sunt verificate, sunt tururile pe care noi le-am făcut, adică o să vedeți că... De totul personalizat și făcut în locurile în care noi am fost, cu tot ceea ce noi am probat, deci nu e o chestie banală, asta vreau să rețineți, da? Pentru că, în primul rând, vă respectăm și nu vrem să facem chestii de genul ăsta. Bun, vă salut din, bine pronunț aici, Tern, Elveția. Nu știu cum se zice. Thurn, poate, o fi francez. Nu știu, hai să nu... Din Elveția. Da, deloc sunt din Vaslui. Salutare. Ce frumos, salutare. Călătoriți cu mașina personală. Da, prin România, da. Prin România cu mașina personală. Salutare, Dragoș. Slănic, Moldova. Uite, aici n-am fost. Păi da, să știi că Slănic Moldova nu e foarte departe de noi și nici nu mai știu ce se mai poate face prin Slănic Moldova. Uite, chiar asta mă interesează. Adică Slănic Moldova. Dar ce se poate face prin Slănic Moldova? Da. Asta ar fi o întrebare importantă. Între timp vrem să mai salutăm, uite că mai avem și aici niște întrebări de la... Păi dă mai sus puțin. Da, bună. Mai sus. Mai sus? Da. Ia. Mai sus? Mai sus? Salut, vă urmăresc. Cristi, salutare, ați ajuns în Thailanda, Bangkok? Da, am ajuns în Thailanda, Bangkok de vreo... Cred că anul ăsta am ajuns prin transfer și toate Nu, în cele... total, în toți anii, că de fiecare dată am avut escală pe acolo. Cred că am ajuns de vreo 12 ori, chiar zici că schimbăm metroul la Unirii. Ne place Bangkok-ul. La început ne-a plăcut așa și așa, după aia când am revenit nu ne-a mai plăcut, după aia pe măsură ce am început să revenim, credeam că o să ne displacă din ce în ce mai rău și de fapt am ajuns să iubim Bangkok-ul. Nu știu ce, este o relație ciudată cu Bangkok-ul, da. De ce vă recomandăm că să nu vă lăsați dezamăgiți dacă prima impresie e negativă, dar la fel de bine și dacă prima impresie e pozitivă, e posibil ca a doua oră să nu vă mai placă. Nu știu ce se întâmplă. E un oraș pe care ori îl iubești, ori îl urăști, dar poți să faci asta de mai multe ori în același timp. Da, sau, adică nu Alex iubește, eu urăsc. Nu, Alex iubește și urăște, eu urăsc și vezi, zici. Mie întotdeauna mi-a plăcut Bangkokul pentru că are o poveste aparte, sincer bine. spun. Da, eu n-am avut a niciun devenit moment. copleșitor la un moment dat și după aia zis, băi, nu, eu e n-am ok. avut niciun moment în care am detestat Bangkokul pentru că la mine în primele ieșiri pe care le-am făcut înainte să începem noi ceea ce se întâmplă aici a fost în Bangkok, în Thailanda. Mă refer așa în Asia. Și acolo pentru mine s-a creat cumva un atașament emoțional pe care nu-l poate distruge absolut nimic. Deci Bangkokul pentru mine rămâne povestea aia, mai ales că este și ăla cu
hangover cu filmul, cu toată povestea de vezi și pe la așa, e cam reală. E Bangkok-ul, poți să faci cam tot ce se trece prin cap. Hai să răspundem și lui Lord, care ne întreabă de unde luăm ghidul de vostru. pe YouTube? E simplu, cifra 1 cu un an cu un ghiozdan, Ca aici, .ro, peste tot. da, ca peste tot, un an cu un ghiozdan.ro, acolo e site-ul, acolo vezi ghidurile frumos prezentate, plug and play, ai mers mai departe și treaba merge ca unsă. Deci legat de Bangkok, prețuri, transport, e un oraș mai scump decât media din Thailanda. Da, evident, ca în orice Dar capitală. în general nu se stă mult, adică dacă faceți o vacanță în Thailanda și stați 2-3 zile în Bangkok, nu o să vă toace bugetul, că după aia vă duceți undeva la plajă unde e mai ieftin. Cazările sunt puțin mai scumpe în Bangkok, dar noi cumva am reușit să găsim de fiecare dată ceva sub 30-35 de euro. Da, foarte nu cele bune mai prețurile. bune condiții, nu cele mai bune condiții. Da, dar sunt acceptabile și chiar și dacă am fost atunci de Songkran, bine pronunț, când a fost vorba aia, o perioadă super intensă, chiar am găsit cazări tot așa, centrale. la vreo 30 de euro în Da, centru. chiar a fost foarte, foarte ok. Uite, poate facem un ghid și despre Bangkok și despre Thailanda. Păi dați-ne idei, uite, că unde avem mai multe solicitări, noi avem atât de multă expertiză încât trebuie doar să ne focusăm pe ce direcții mai mergem. Hai să mai răspundem la o scurtă întrebare. De unde e ușor să folosiți la valiera DJI? Da, este ușor, Alex, în sensul în care, uite, inclusiv în live-uri am conectat-o prin mai multe așa, dar e ușor, adică e un minim e o mică buclă de învățare, dar e rapidă și chiar fac o treabă excelentă, dacă mă întreb. Credem, adică problema e că noi avem niște modele mai vechi care sunt cam mari, astea mai noi sunt și mai micuțe, deci sunt foarte elegante. Veți relua periplul și când? Poate da, pe Adrian o să reluăm periplul pentru că nu avem stare și pe lângă faptul că vom explora România, clar iarăși vom merge prin destinațiile bine cunoscute pentru că... și vrem deci mergem în România și după aia vrem să reluăm ruta Mătăsii pentru că am avut foarte multe planuri și niște destinații spectaculoase, dar, mă rog. Da, faza e că pentru că unii fani ne-au scris că China, băi oamenilor, stați așa, China e imensă, adică nu poți să zici că dacă ai fost odată în China ai văzut China, deci China este un teritoriu imens și sunt în continuare foarte multe lucruri de explorat. Tocmai de aceea noi nu vrem să facem, cum să vă spunem, lucruri banale și să repetăm destinații. Stai că eram pe aici pe... Da, deci... Sau Asia, că la fel am mai spus, poate renunțați la Asia. La Asia. Păi Stați așa că... Da, care Asia? Asia de vest, Asia de est, Asia de sud, Asia de sud-est, Asia centrală. Sunt atât de diverse, adică de la oameni, de la religii, cultură, peisaje. Sunt o grămadă de variații. Da. Salutare, mă bucur de la Paul că v-am văzut gătind împreună. Îmi place locația, dar mai ales bucătăria. Cei mai buni mici la obor, dar e modificată rețeta originală, doar vită plus soia și mi-e place vita plus soia. Succes în proiectul vostru. Mulțumim din suflet, Paul, apreciem bunul tău simț. Bă, se simte, mă, când omul scrie, vezi, cu punct și virgulă, cu articulat, cu tot. Atenție, nu vă facem acum caligrafie sau ceva, dar se simte că avem cea mai șmecheră comunitate la noi, să știi. Deci, indiscutabil. De ce zici asta? De unde știi tu? Îți spun eu că văd oamenii din... Nu știu, eu am mai văzut, dar îți spun eu. Deci aici, la noi, sunt cei mai tari oameni. Deci mulțumim că ne sunteți. Mai dă înapoi, te rog, pe YouTube. Da. Păi mai aveam, hai, că... Păi, dă pe YouTube. Da, ok. Deci eram cu Slănicul. Stai că suntem mai sus, mult mai da, sus. Mi-a plăcut la Slănic aici. O idee faină ar să mergeți în delta Dunării la un resort drăguț, da. Ar fi foarte tare să facem asta, mai ales că noi când am fost ultima oară în delta Dunării, uite, apropo de experiențe plăcute și mai puțin plăcute, am avut o experiență destul de... Nu, a fost o experiență chiar neplăcută. Chiar neplăcută, nu făceam vloguri, da. că ieșea aveam ce să vă spunem. Interesant, da. În schimb, ce mi-a plăcut cel mai mult au fost Perseidele, că ții minte că erau atunci Perseidele și am putut să vedem stele căzătoare. N-avea. Nu, dar era frumos că era foarte mult cer și puteai să vezi cum pică stele. Da, în resort am merge, da. Merge. Că știu că sunt cazări foarte scumpe. Da, asta e singurul inconvenient. Și mă gândesc că la resort e și mai scump, pentru că noi atunci am stat într-o mansardă, într-un hotel, așa și așa, care oricum ne-a și păcălit cu experiența și... Nu, a fost rău, chiar a fost rău. Pentru cât am plătit a fost chiar rău. Am plătit vreo 300 și ceva de lei fără mic dejun. Da. Și ni s-a părut cam mult, adică mai ales că am fost și păcăliți, da. Asta e o poveste pentru altă dată. Da, o poveste pentru altă dată și o poveste pe care, sincer, n-am mai vrea să o repetăm, pentru că e păcat, adică, mă rog. Vă urmăresc cu drag unde v-a fost mai greu pentru adaptare.
Pentru Unde adaptare, mi-a fost mai greu pentru adaptare. uite, eu acum, repede, așa gândindu-mă, mie mi-a fost foarte greu pentru adaptare. Prima noastră vizită când am fost în China, mie acolo mi s-a părut cel mai complicat. Da. Că, băi, Da, frate, da. deci efectiv am picat. Bine, noi ne documentaserăm un pic așa înainte, dar am zis, bă, Credeam cât de... noi. Noi Da. credeam că suntem experimentați și că dacă am Da. citit câteva pagini, știm. Da, am zis, mă, cât de greu poate să fie să mergi în China și să... Na. Și A noi fost nu rău. știam nu știam exact de unde să luăm cazările, de unde să luăm experiențele. N-am știut cum e cu eSIM-ul, nu aveam aplicațiile activate și ne-am trezit că nu avem internet ca să aplicăm. Ca picați din cer am fost. Dar noi chiar am crezut că suntem ok. Am zis, nu, dar ne descurcăm, am fost în atâtea locuri și e ok, adică e China. Și dacă nimeni nu vorbea engleză, internetul nu ne mergea, nici nu știu dacă aveam VPN atunci. Nu, eram total, nu Și țin minte că eram în dacă autocar. am fi avut atunci un ghid din ăsta de buzunar, ca ăsta pe care am făcut eu, Era mai urcurat. bine, că îți luai toate informațiile din același loc. Deși, iarăși, cine merge în China trebuie să-și facă temele dinainte. Noi am greșit-o că am mers pe drum, așa am zis că o dregem. Nu luați ghidul și îl citiți în China. Vă Nu, rog nu, frumos, trebuie luați citit ghidul și înainte. citiți-l E o lectură lejeră care vă va salva de multe bătăi de cap. Deci, mie în China mi-a fost foarte greu să mă acomodez prima oară, după care acum mergem, mi se pare așa, că uneori mi se pare mult mai facil. Țin minte când plecam din China în alte țări, ziceam, mamă, iar trebuie să plătim cu exact, cardul, eram obișnuiți cu aplicațiile, cu scoate sistemele. banii, scoate cash-ul, scoate nu știu ce, adică China te obișnuiește să fii adevărul foarte e că asta puturos. cu treaba că nu e necesitatea cash-ului, e bună, uite, comparativ cu Thailanda. Păi nu ții Că minte? dacă nu vii cu valută la tine și trebuie să depinzi de ATM-uri, Da. pentru că în multe locuri în Thailanda, dacă vrei să mănânci local sau mergi la târguri sau transporturi, mă rog, se plătesc cu cash. Da. Și sunt costuri mari, adică vreo 40-50 de lei să scoți bani de la ATM și mai e și limitat la o sumă, la vreo 200 de euro, 300 cred că poți să scoți maxim, ceea ce nu ți ajung pentru o vacanță în Thailanda oricum. Nu ți Deci ajung. să scoți de mai multe ori. Comisiunii destul de mare, Pe adică e asta destul, da, am țeapă, zis. da, eu scuze, eram atent. Chiar aici. ai picat așa. Ca Dar musca nu în mai lapte. revenim, măcar e altă întrebare. Da, deci asta e cu cash-ul, într-adevăr, când călătorești din China și te duci în altă destinație, readaptarea e ciudată, iar cel mai ciudat e pentru cetățenii chinezi care pleacă din China să călătorească în alte țări, pentru ei e un dezastru. Efectiv îi vezi, mai știm prin Bali, prin alte zone, că erau rătăciți total, îi mai întrebam noi, ai nevoie de ajutor? Mă rog, erau săracii. Stelia nu a mai avut timp să ne urmărească cum au evoluat prețurile în Vietnam. Sunt cu vreo 5% mai mari la mâncare și la experiențe. La cazări să știi că s-au scumpit cu vreo 30% cel puțin, mai ales în sezon. Am mai avut probleme, da. Și a devenit mult mai turistic, Danangu. Crede că și din pricina, noastră. nu numai a noastră, ci și a tuturor celor care au promovat foarte mult. Vedeți că și aici e o chestie de schimb corect pe care vrem să o avem cu voi. Nu vrem să ținem pentru noi anumite lucruri, dar uneori vedeți că am putea să fim egoiști și să vă arătăm numai destinațiile alea unde merge toată lumea. Dar, sincer vorbind, n-am putut să facem asta și ne-am întâlnit cu mulți oameni care au venit pe urmele noastre și cumva infrastructura nefiind atât de dezvoltată, am început să cam ne, zic așa, luptăm pe cazări, ceea ce e ok, adică nu e o problemă asta, dar eu zic că mergeți cât mai repede pe unde mergem și noi, pentru că noi vă ducem pe rutele alea care încă sunt foarte bune, nedescoperite și avantajoase la prețuri. Nu, dar la propriu vreau să zic și eu ceva interesant, că noi v-am recomandat, adică în vlogurile noastre și bine, acum și în ghiduri, o să vedeți că vă recomandăm hotelurile la care am stat noi. Da. Și ne-am întâlnit la un moment dat cu cineva în Vietnam și noi nu mai prinseserăm cameră la un hotel la care stătuserăm înainte, unde era foarte accesibil. Și ghiciți ce, stătea persoana asta care ne urmărise și a zis, bă, mersi mult că, uite, am prins acolo o ofertă la 50 de lei la hotelul pe care l-ați recomandat voi și noi era, ok, deci puteam să avem noi camera aia. Mă rog, e o glumă, evident, nu era doar el în tot hotelul ăla, dar ca să vedeți că lumea a început să vină și oamenii chiar țin cont de recomandările noastre, ceea ce ne bucură, dar cum spunea Alex, la un moment dat o să începem, bă, tu la ce hotel stai? Primește și până în cameră. Am înțeles, da. Noi n-am mai prins. Mai râdem, mai glumim, dar pe alocuri este și adevărul, pentru că, v-am spus, infrastructura din Vietnam încă nu este suficient de pregătită pentru volumul de turiști pe care îl vor avea acolo, părerea mea. Deci e undeva într-un sweet spot. Da. Dar și nu e, da. Și viza, da, nu e nevoie de viză acum în Vietnam pentru 45 de zile. Dacă vreți să stați, puteți să stați 3 luni, dar trebuie să vă luați viza în avans. Da.
Bun, mai departe. Vă mulțumim apropo pentru întrebări. Dați-i tare cu chat-ul, că v-am spus, noi vrem să vorbim cu voi. Deci, nu fiți timiți, mai zic pe cu like-ul. Hai, mai zici și tu. Bine, dați și voi un like. Dacă vă place. Dacă nu, da, deci nu vă obligăm. Dați și voi like ca să meargă algoritmul, să mergem mai departe către toți oamenii buni și frumoși care vor să ni se alăture. În legătură cu comentariile de jignire care sunt cu privire la inteligența noastră, Stai așa o să că le nu știu luăm în unde. calcul doar dacă o să scrieți corect. Nu, eu nu văd unde zici E, tu. Aici sunt? Nu. Și Nu cineva zice că o să meargă din cauza noastră în Japonia. Ne E pare bine. rău că v-am pus pe drumuri, dar E bine, o să-ți vacanță placă. plăcută. Bun, deci salut, vă interesează o colaborare să montez eu toate clipurile voastre? N-am să niciun comentariu, Nu da? cred. Da. Marius ne întreabă. Marius, ideea e în felul următor. Ni s-au mai făcut propuneri în sensul acesta. Noi ne-am dorit din suflet să ajungem la nivelul ăsta în care să ne permitem un Într-un fel asemenea... ne-am dorit din suflet, că pe de altă parte... Pe de altă parte, care e problema, Marius? Noi în momentul ăsta, volumul pe care îl desfășurăm de activitate nu e atât de intens pe cât ne-am dorit, unul la mână, și doi la mână, bugetul nu ne prea permite să facem asta. Adică aici e problema cea mai mare. Deci să ne permitem acum să externalizăm montajul e destul de complicat pentru noi, pentru că, după cum am spus-o în mai multe rânduri și sperăm că nu v-am plictisit cu informația asta, noi din ceea ce producem acum nu reușim să ne susținem măcar să fim pe zero, să zicem, da? Să fim break-even. Să ne mărim echipa, deja e complicat. Și atunci mai muncim și când ne vom permite să facem asta, tu mai întreabă-ne din când în când, că s-ar putea să... Da, dar momentan oricum ne e ok să ținem cumva Da, procesul ăsta. deocamdată. Malta am vizitat, dar nu am filmat. N-am filmat. Ia uite, salutăm și pe membrul nostru, pe Stelian. Salutare, Stelian, bine ai venit alături de noi, omule. Salutare, Steluș. Ce părere aveți despre Chengdu? V-a plăcut? În august ajungem și noi, abia așteptăm. Ia zi, iubita mea frumoasă. Ce părere aveți despre Chengdu? Da. Păi ne-a plăcut Chengdu, dar ce înseamnă că ajungeți? Adică o să faceți sejurul doar acolo? Că noi am stat... Cred că mi intră gungi. Și Da, acum e ora la care se lasă căldura, dar vin gungile. Noi am stat noi am stat puțin mai mult. Am stat mai mult. Da, am stat destul de mult. Nu sunt așa multe lucruri de făcut. Cred că 3 zile, 4 zile deja pentru cineva care e obișnuit să aibă vacanțe mai scurte, poate să devină apăsător, adică să simți că pierzi timpul dacă vrei să vezi cât mai multe lucruri și ai un timp limitat în China. Dar sunt lucruri de făcut pe lângă Panda. Ne-au plăcut și străzile pietonale, ne-a plăcut și gastronomia. Mi-a plăcut foarte mult Chengdu. Da. Chiar cred eu că dacă stai 3-4 zile, cum a spus Iasmin, e un oraș mult mai intim, așa, Chengdu. Mie asta mi-a plăcut. Da. Nu, așa, cum să spun, oamenii de acolo, atmosfera, mi s-a părut destul de ok. E uriaș, dar comparativ cu Beijing sau Shanghai, mi s-a părut o experiență interesantă în Chengdu. Da. Deci, poate că o să fiți mai uimiți de Chongqing, de exemplu. Chongqing-ul, clar, e huge, e cu totul altceva. Da. În orice caz, 3-4 zile, cum a zis Iasmin, cred eu că este ideal, așa că foarte tare. Deci, în august o să ajungeți și voi. Doamne ajută, vacanță plăcută, va fi cu siguranță superbisim. Mădălina, nu pot să înțeleg cum contentul vostru nu are peste 100.000 de vizualizări pe clip, aveți absolut tot ce trebuie să fiți number one, nu exagerez cu absolut nimic când spun asta. Mădălina, și noi credem la fel. Mulțumim mult! Da, adică fără falsă modestie, nu știm ce ar mai putea să fie făcut decât să continuăm să facem. Dar apreciem gândurile tale și să știți că ne ajută foarte mult că ne spuneți lucrurile astea, nu pentru că noi suntem niște persoane egocentriste sau care să trăim din, din afirmațiile acestea care să fie cumva nefondate. Noi știm că am evoluat foarte mult în ultima perioadă și am depus toate eforturile să facem asta și faptul că auzim aceste reconfirmări din partea voastră ne ajută enorm de mult. E necesar să le auzim din când în când, pentru că noi fiind în munca asta în care ești prins cu atât de multe, uneori te gândești, postezi și stai așa și te uiți pe graficele alea cum urcă, coboară, cum se întâmplă pe ele și te apucă depresia când vezi că merge prost. Mai ales la ultimele episoade, pentru că noi tocmai am cumpărat echipamente noi, am încercat să venim cu imagini mai bune, suntem aceiași oameni, adică glumim, vă arătăm exact lucrurile așa cum sunt, călătorim pe buget și credem că vă oferim o mulțime de sfaturi, adică feedback-ul de la voi e foarte bun. Da. Dar nu știm ce se întâmplă cu clipurile, de ce nu ajung la și mai multă lume.
Și, într-adevăr, în ultima perioadă nu s-a mai uitat nici comunitatea. Și Da, ceea că noi ce- vedeam că subscriberii nu se uită așa. Da, adică algoritmul ne-a spus să știți că urmăritorii voștri nu urmăresc clipurile. V-a apărut, să știți. Și de aceea clipul nu merge. Da. Deci pe noi ne ajută să vă uitați. Chiar dacă voi știți că îi susțin, ne place de ei, o să-i urmărim după aceea, să știți că dacă nu urmăriți clipurile când primiți notificarea aia, apropo de asta, puteți să vă activați clopoțelul ăla ca să primiți notificare când postăm. Dacă nu vă uitați pe la începuturi, pe noi algoritmul Ne penalizează. Ne penalizează, înțelege că ceea ce facem noi e complet neinteresant și dacă e neinteresant pentru voi care sunteți subscriberii noștri, înseamnă că e pentru toată lumea și asta s-a întâmplat la ultimele episoade. Da, adică abonații ne-au ridicat, abonații ne-au coborât, să spunem așa, și asta ne-a durut cumva, dar nu avem ce face. Până la urmă urmei, asta e situația. Ne ajutați cu asta, și dacă, mă rog, zic și eu așa, nu vreau să pară că suntem disperați, dar zic ca idee că dacă știți că ați primit notificarea și nu puteți să vă uitați atunci că sunteți pe greu, puteți porniți clipul măcar Lăsați-l măcar să meargă. 2, 3, 4, ca să vadă algoritmul că măcar vă interesează subiectul, că altfel pare că e neinteresant și, mă rog. Da. Ne mai spunem și noi o aici din când în când. De ce? Pentru că, v-am spus, considerăm că suntem acolo unde trebuie. Ba chiar am ajuns în unele momente încât ne-am frustrat atât de tare. Vezi că un microfon cred că nu merge. Ia, cumva al tău, ai apăsat pe el, da? Nu, n-am apăsat pe el. Ia vezi, da? Ia vezi, acum s-a apărut. Da, eu cred că nici nu l-am avut și eu mai și stăteam cu el așa, lasă, că acum, da, bine că l-am văzut. Da, deci, mă rog, una peste alta vă mulțumim tuturor celor care ne susțineți, în orice mod o faceți. Asta ne ajută foarte mult pentru că noi chiar vrem să fim pe termen lung aici alături de voi și mai picăm și noi uneori, vă spunem sincer, mai picăm, mai obosim, ne mai frustrăm, dar nu e ușor, cum zice piesa, dar nu e nici greu, nu? Asta dacă ai tu intonații pentru el. Nu e ușor, nu e nici greu. Bună, Diana și Bogdan, am prins ironia, am glumit. Ai prins ironia, da, pentru gluma cu Japonia. Mădălina ne spune în continuare, nu înțeleg algoritmul YouTube, însă pentru mine și soțul meu e clar, sunteți peste multe canale mari, inclusiv peste... Hai să nu le citim numele, voi le vedeți în comentarii, ca să nu creadă că... Da, mie îmi place să fiu așa elegant. Peste cei care sunt în top, da? Și chiar sunteți foarte buni. Mulțumim din suflet, chiar apreciem. Dacă voi ne vedeți așa, e clar că suntem acolo. Florin, vă salut. Salutare, Florin. Viorel, bună seara, Viorel, bine venit alături de noi. Au salutat, doar intră și salută. Da. Apropo, cine e pentru prima oară alături de noi în seara asta? Scrieți-ne și nouă în comentarii ca să vă salutăm. Dați-ne și nouă acolo. Bună, sunt pentru prima oară în live alături de voi ca să vedem și noi cine ajunge, algoritmul, da, cum funcționează. Dați-ne un semn ca să vă zicem și noi bună seara. Nu trebuie neapărat să ne puneți o întrebare dacă nu simțiți nevoia, doar e o etapă de curtoazie și eventual de unde ne urmăriți, că și asta ne interesează. Nu venim peste voi decât dacă ne invitați și așa mai departe. Ștefan, mi-am zis lui Ștefan, Steluș, referitor la partea cu YouTube, o să vă răspund în video precedent pentru că am o părere. Ok, așteptăm părerea ta, Steluș. Steluș are steluța galbenă pentru că este membru de mai mult de 6 luni în comunitatea noastră. Deci și asta este o metodă prin care ne puteți susține, puteți alege varianta cea mai ieftină care este 6 lei și o să vedeți episoadele noastre în avans, dar există și variante, uite, chiar avem și mulțumim din suflet celor care ne susțin cu 50 de lei pe lună, adică puteți să faceți și asemenea, dacă la Netflix plătiți un abonament să vă uitați, dacă vreți să ne susțineți, e gratuit, da. Daniela, salutare, sunteți minunați, mulțumim din suflet. Daniela, fotograf de ocazie, Cristi și Raluca au cos... Așa, da. Cristi și Raluca, casa lor, au dat vreo 30.000 și ceva, nu că mai devreme n-am citit numele, ca să nu se înțeleagă că facem... Păi da, care e problema? Nu erau comentariile noastre, sunt comentariile oamenilor, cu siguranță și ei ar fi citit. Bine, deci Haihuindu și Cristi și Ralu se referea mai devreme. Deci au dat vreo 30 și ceva de mii pe casa Viorel lor. s-a gândit că e ocazia să facă imobiliare. Așa, Aoleu. S-a încins camera, fii atentă. Hai să sperăm că nu se închide. Păi a zis că nu mai înregistrează. Păi nu înregistrează, dar transmite. Ok. Bun, deci avem aici oportunitate de imobiliare la noi pe chat, un teren și casă de vânzare la Munte, în județul Cluj. Foarte interesant. Cam deci cine departe. dorește, cine așa, puteți să vă manifestați și poate, de ce nu intermediem și asemenea tranzacții. Dacă... Vezi că ți-a venit comentariul ăsta la fix. Cum e cu băile herculane? Ia spuneți-ne. Da. Că noi știam că sunt, nici nu ne-am interesat ce drept, aveam impresia că sunt în paragină. Și uite, cineva ne-a zis că plimbări pe jos și cu oprire la bazine termale. Deci încă mai putem să mai mergem. Dar bazine termale acum, pe căldura asta, crezi că... Cred că e ok. Da? Până la urmă, cred că
poți să încerci, nu? Până, adică Nu cred știu, că dar poate. spuneți-ne cum e așa atmosfera. E Da. animat acolo? Eu aș zice că da. Deci 30 ceva de mii pentru Casa lui Cristi Șiralu e o investiție foarte bună, uite, dacă Da. întreprinde, chiar merită. Da. Deci Viorel ne-a spus treaba cu terenul, Băile Herculane, așa cum am zis, da, eu chiar aș vrea să le văd, pentru că nu am fost, dar am auzit că e o destinație superbă care, din păcate, ca multe alte destinații superbe din această minunată țară, au fost batjocorite și lăsate în paragină și de ce nu? Deci să notez, te rog, eu ți-am zis, o să extrag tot chat-ul după live, voi lăsați-le în recomandările și le punem în practică. Puteți ajuta mulți oameni cu aceste informații să inspirați. Da, asta ne dorim. Păi asta ne dorim și nu numai că asta ne dorim, dar să știți că tot ceea ce noi vă recomandăm, atât în live-uri, atât în vlogurile noastre, cât și în ghidurile pe care le scriem pentru voi și în bloguri de curând, că am început să scriem și bloguri, vrem să puteți să mergeți pe urmele noastre, adică nu trebuie să fii câștigător la loto să-ți permiți să faci ceea ce facem și noi, pentru că și noi o facem cu resurse foarte mici, da? Deci noi nu vă arătăm SF-uri, vă arătăm lucruri pe care puteți să le faceți și voi dacă vă doriți. Pe Facebook? Sigur că da. Că mai era, poți supraviețui o lună. Scuze, Adrian, că am răspuns abia acum. Și ne spunea că nu mă aud, dar îmi pare rău. Poți supraviețui o lună cu un buget 600 de euro în Vietnam. De persoană, da, e chiar ok. Da. Noi cred că am reușit așa la limită să supraviețuim amândoi cu 600 de euro, dar asta pentru că avem noi câteva locuri. Bine, am lăsat și înghit pe astea. Da. Și bine, dacă ești puțin organizat mai din timp, adică să prinzi cazările respective la 50 de lei, că acum e mai greu pentru că v-am zis că a Și devenit de foarte sezon, turistic. depinde evident când mergi, Da, dar da. eu zic că dacă ești bine organizat și iei și ghidul despre care ți-am spus să mergi pe niște rute bine setate, e mai mult decât realizabil. Da. Da, perfect. Cum vă simțiți alături de noi? Mai dați-ne feedback-uri, e energia bună, vă dăm răspunsurile pe care vi le doriți, e important Păi să sunt ne răspunsurile calibrăm. noastre. Da, Adică nu sunt bune sau rele. sunt cele mai bune. Maia, hai și tu aici, vino! Puteți Avem un ajuta câine mulți timid. oameni cu Am aceste... citit ăsta, e Așa, bine. Stelu zice că la București sunt acum 33 de grade. E bine, dar la ora asta, pentru că până acum a fost nebunie. Eu prefer să nu răspund la asta cu... Ba da, las că răspund eu, de ce? Bine, Deci, te rog, doar nu le citi numele. da, am înțeles că ați avut probleme cu niște colegi de breazlă pe tema titlurilor vlogurilor și conținutul acestora, este adevărat? Nu știu ce înseamnă este adevărat, că... Răspunsul este foarte simplu, cum spunea și Eminescu. Bă, frate, mie îmi place să vorbesc din cărți, da? Toate-s noi și vechi toate. Deci, ideea pe scurt este următoarea. Nimeni pe lumea asta n-a inventat ceva care să fie, cum să zic eu, unic. Da? Deci, pe lumea asta, toate lucrurile pe care noi credem că le inventăm acum, ele de fapt au existat într-o formă sau alta. Și cei care vin din zona berezlelor, colegilor, da, să acuze tot felul, să lanseze tot felul de chestii astea ciudate, sunt niște care oportunități de atrage creștere. atenția și noi nu reacționăm la astfel de lucruri. Deci Cred că a devenit cineva membru. Da, mulțumim. Să vedeți, pe scurt vorbind, nu există vreo intenție din partea noastră să ne inspirăm Da, în niciun alte caz. părți. Ba dimpotrivă, cei menționați în acest comentariu nu-i urmărim, ba chiar au fost niște chestii ciudate care s-au întâmplat între... Deci este adevărat dacă voi considerați că e adevărat, pentru că da. Cum spunea și Alex, dacă, de exemplu, doi vloggeri ar merge în aceeași destinație care se numește Vietnam, vor avea cu siguranță același titlu, am ajuns în Vietnam, da. sau cum dar e vor avea o Vietnam, perspectivă sau... de fel. Deci opinia noastră este urmăriți creatorii de conținut cu care rezonați. Da. Dacă vă place scandalul și genul ăsta de abordare, cred că nu mai sunteți oameni și frumoși, adică nu mai corespundeți cu ceea ce noi înțelegem. Voi știți, dacă ne urmăriți, cred că știți și... Cam care este viziunea noastră și cam cum ne poziționăm noi, iar cei care ne acuză de chestii ciudate... Vezi și tu că a devenit cineva membru. Da, membru, să salutăm... Mădălina, mulțumim din suflet, Mădălina, a devenit om bun. Mădălina, să fii pe fază, o să poți să vezi episoadele noastre în avans, o să-ți răspundem prioritar și chiar apreciem faptul că ne susții prin membership-ul. Chiar am văzut pe YouTube acum, chiar să ne spuneți, că nu știu dacă e adevărată chestia asta, poți să faci o lună gratuită de probă, parcă? Mie mi-a părea așa, dar nu știu dacă tuturor le apare, chiar nu știu. Da, deci puteți să testați, cred că, o lună de abonament gratuit. Scuze că sunt puțin în urmă cu comentarii, să mai aveți puțină răbdare că răspundem. Dăm viteză. Mâine e și mai rău, ne spune Flavius. Bine că n-am făcut live mâine, deci. Cred că se referă la vreme, nu? Da, da. Păi credeți-mă, toate echipamentele sunt acum aproape în soare și bine că se termină cu soarele. Noi trebuie să ne facem un duș după aia cu apă gheață. Ia uite mă ce frumos, mă. Deci ce mă bucur când văd anunțul ăsta. Uite, și Laurențiu a devenit om bun. Mulțumim. Măi, oamenilor, despre asta e vorba, mă, frate. 6 lei.
ce-ți mai iei în ziua de azi cu 6 lei? Dar pentru noi vă dați seama că contează, ne adunăm. Să facem un vlog. Ce-ți mai cu 6 lei? Un membership la un an cu un ghiozdan. Deci cam asta poți să faci. Vă mulțumim din suflet tuturor celor care deveniți membri și sunteți alături de noi. Chiar contează foarte mult intenția voastră de a ne susține. Prea sus. Asta, păi eu încerc, știi cum sunt acum, fierbe creierul meu, trebuie să vă zic ce Vă potriviți, mulțumim. Am ajuns bine aici? Mai ajuns. Eu până ajungi tu acolo, mai am eu. Mai ai tu, da. Că noi am întrerupt unde aici. vă duceți? Ce se întâmplă? Păi nu, ne ducem acum stăm. Nu. Stai că trebuie să faci ăla. Stai ușor. Am greșit. Zice că ești robot, mă, iubire, dacă mai dai cu mâna mult pe ecran. Dacă mai transpira mâna. Da. Aoleu, scuzați. E ok. E greu, avem Așa. o regie de transmisie destul de complicată. Așa, am ajuns eu la zi. Mario zice din Birmingham, am zis bine, Birmingham. Din păcate, nu multe de văzut. Eu cred că e și acolo da. ceva de văzut. Cineva ne întreabă unde vă aflați, suntem în România, a fost o surpriză să văd vlogul cu voi, așteptam nou clip cu China. O să ne întoarcem în China, pentru că vrem neapărat să continuăm traseul, pentru că deja avem toate planurile, totul, dar a trebuit să întrerupem pentru că, din mai multe considerente, de fapt, a trebuit să întrerupem și acum suntem în România și nu vă faceți griji, o să vizităm România, o să continuăm internațional și nu o să repetăm China, doar o anumită porțiune în care nu cred că a mai fost foarte multă lume și apoi vrem să luăm niște destinații foarte inedite. Pe care nu le-ați mai văzut, vă garantăm noi. Adică poate le-ați mai văzut, da. Noi vrem să repetăm China decât, că acolo de-aia a fost acel decât așa care a sărit din partea mea, alături de voi. Vedeți că v-am anunțat că vrem să facem excursie alături de voi. Deja Vietnamul este aproape finalizat, Iasmin o să lanseze săptămâna viitoare, cred eu, nu? Informația. Da. Despre Vietnam avem totul planificat și finalizat. O parte dintre voi știu că v-ați manifestat intenția și v-ați lăsat adresa de e-mail, adică ne-ați scris e-mail. Dacă aveți intenția în continuare și vreți să veniți în Vietnam și vedeți informația aici, pe mailul meu pe care îl vedeți în descrierea din acest live, în descrierea clipurilor, peste tot, alexandrupeneș@gmail.com, ne puteți scrie și intrăm în contact și vă oferim toate detaliile. Și la fel de bine, în China ne dorim să revenim. Eu mor, deci trebuie să revenim în Yunnan. Deci mi-e un dor de Yunnan. Da, multă lume ne-a zis că vai că ce frumos și multă lume ne-a zis că a mers, cum s-a întâmplat și cu Da Nang și cu Vietnam, foarte multă lume ne-a scris că au fost în Yunnan datorită nouă. Da, deci vrem să revenim pe anumite trasee cu voi, pentru că acum mi se pare totul atât de fain și vreau să vă povestesc aici ca în live, așa, să fiu alături de voi acolo, să vă povestesc cu mâncarea. Eu am văzut că ești cam încruntat în live-ul ăsta, descruntă-te. Să mă descrund. Descrudează-te cu mine. Scuze, te-am întrerupt, tu erai acolo cu patul și eu mă uitam, și eu mă uitam așa la tine pe cadru și tu emanai energie pozitivă, dar fața spunea că uneori mă mai încrunt așa. Cred că de la soare. Da, deci ați înțeles, vrem să facem excursii alături de voi, dar vrem să le facem foarte, foarte bine organizate, cu toată infrastructura din spate. Uite, am primit o donație de la Cristina, că i-am recunoscut poza. Mulțumim din suflet. 5 lire, să le consumăm în Londra, că dacă am primit în lire, trebuie să le cheltuim în Londra. Da, mulțumim din suflet, uite, apreciem. Ne bucurăm din suflet să vedem susținerea voastră și chiar contează enorm pentru noi. Zice cineva că pupăr să nu mai fie încruntat. Hai! Pupă băiatul aici. Gata, ia să vedem acum. Barba înainte să intru în live, atât am fost de stresat cu sculele astea să funcționeze toate. Deci, mama, hai să deci mulțumim pentru donații, chiar apreciem. Chiar contează foarte mult pentru noi. Unde eram, iubita? Uite, eu vreau să plec prin Europa. Foarte frumos. Și noi ne-am dorit. Da, e fain. De fapt, o să mergem, cred, și prin Europa. Suntem în Europa, ce mai vorbim? Suntem, frate, prin Europa. Aia, da. Prin Europa în România. Prin Europa în România și vrem să facem multe, dar vrem în primul rând să mai stăm prin România. Bună, Alexa, salutare cu mare drag, Alexa. Alex, bună și Alexa. Da, deci Alexa care are stea roșie, deci deja e de un an și alături de noi, Alexa, deci mulțumim din suflet, ești OG in the house. Ce înseamnă OG? Ești un fel de... nu mai știu exact. Ai folosit termenul și caută și tu pe Google. Ai folosit o abreviere care nu știi ce înseamnă. OG, bine, ok. Stai că îmi scapă, dar se tot bine, folosește până te amintești tu, eu continui să citesc. Eu vreau să plec prin Europa, Viena, Austria, Germania, Franța, un mini-tour foarte frumos.
E un... Recomandăm. Recomandăm și... O vacanță bine meritată. Ce mai vezi noi aici? Uite, Original Golan ne zice cineva, dar nu chiar așa. E Original gangster. Gangster. Da, Original Gangster. E folosit de streamer, ce să vrei. Am vrut și eu să mă dau așa să... Ai vrut să intri... Ai atins câțiva streameri. Am văzut, da. Deci vezi? E o vacanță bine meritată pentru voi în România, profitați de ea, aveți nevoie. Da, un fel de vacanță că noi vrem tot așa, nu avem stare, vrem să filmăm, mâine vrem să mai filmăm ceva, avem un vlog care urmează, a fost deja filmat, mai plecăm cu sculele după noi, cu toate, facem traseu, Păi da, nu trebuie să stăm. rezervăm cazări, nici nu știu cum e, dacă nu e aglomerat, pentru că bănuiesc că și ap- voi da. mergeți Și pe apropo, undeva. cum spune o clasică în viață, cu toată sinceritatea, Da. o să vă spunem cum este să fii călător inclusiv în România. Adică noi vrem să continuăm să fim călători cu buget și în România și chiar o să... Sperăm să meargă. Adică dacă noi am fost atât de... I-am zis azi mie, nu putem să facem o masă în România și să nu spunem cât ne-a costat. Adică noi peste tot zicem cât ne costă, de ce ne-am spune și în România, da? Deci, Dar cineva nu Noi- ne-a crezut, a zis că nu e la prețul, am Cum? bonul. da, bonul. Da, bonul omului Bă, nu să... știu noi unde să luăm, nu știu, am fi prins la ofertă, habar n-am zis că nu, că cel puțin 100 de Da, lei. faza asta este, da? Deci vrem să vă arătăm și în România cum este să fii călător cu buget redus. A mai devenit cineva membru sau Nu, nu? nu. A rămas așa? Da, a rămas așa, se scurge bulinuța aia și cred că își dă refresh E după aceea. sigur că pe de la donații s-a scos? Dar auzi, dar tu n-ai telefon, stai așa o secundă. Ia mai dă și tu, că dacă dau Mai scroll... certați? Nu te cer, dar fii atent, Bine, dacă hai, dau că până da, ai jos, iar dreptate, mi fii se atent, pierde eu te de unde verific. eram. Te rog, mă verifici, da. Încă suntem aici, ia să vedem. Deci, bună Alexa, Steluș. Stai, mă, Alexandra Denisa a devenit om bun, sau am zis? Poate am zis, poate n-am zis, dacă cumva ne-a scăpat să ne fie Nu, că a iertare. devenit după, avem 3 Da? membri în live-ul ăsta. Bravo, așa, Deci mulțumim din mulțumim suflet. și Alexandra că și ea a devenit membru. Mulțumim. 3 membri avem, Deci, ți-am ca să zis. știți, asta este regula casei. Cine devine membru sau dă donații, dacă e și donație cu întrebare, sărim direct la acea întrebare. Asta e regula casei, din respect pentru efortul vostru de a Și ne eu mă uit, susține. dar amintește că eu mă la comentariile astea în engleză și Pentru ca că să-mi ți-am dau spus, dă-i la aplicație cu totul și o Lasă, schimb. te Da. rog. Da. Așa. Așa. Aurora. Bine citesc, da, Aurora. Dacă mergeți în Vâlcea, Muzeul de Istorie merită văzut. Muzeul satului Vâlcean. Și aveți și o salină simpatică la Ognele Mari. Dar n-am fost cumva la Muzeul Satului, cred că am fost. Am fost, dar și am filmat atunci, parcă eu știu că N-am am filmat, nu, la Bă, Muzeul dar n-am Satului filmat ăsta, nicăieri, nu. Bă, suntem ce Nu, să... am mai fost noi. Deci suntem, ce să mai zic, nu mai zic nimic. Deci noi când trebuia să filmăm, Am n-am fost, filmat. am zis că sunt prea puține locuri în care, bine, Via Transilvanica nu, dar Da. poate am fost undeva de pe traseu, că eu nu știu exact pe unde trece traseu Via Transilvanica. Da. Deci încă mai avem zone pe care trebuie Uite, să... cineva ne faceți mai des live pe TikTok, este foarte bun de promovare. Mulțumim, Mulțumim, da, o să pentru facem. sfat le facem. Uite, acum putem să facem toate live-urile astea, că avem așa, vreo numărul 1, 2, 3, 4, vreo 5 echipamente conectate în momentul ăsta să putem să facem live-ul ăsta, pentru că în clipa în care suntem în mișcare, unii membri ne-au spus, doamne, dar live-ul e făcut pe verticală, noi ne uităm pe televizor, nu se vede bine. Păi da, dar dacă noi suntem în mișcare și cu nu poți să-l faci decât de pe telefon. Da. Acum stăm și noi la un loc, vă arătăm că avem niște capacități tehnice care chiar credem noi că sunt remarcabile. Marius ne mai spune, Red Light District e preferatul meu în Bangkok. Păi Marius, nici nu știu, Depinde cred ce că, cauzi, nici eu nu știu care e Red Light District. nu știu, dar cred că e peste tot. Adică în Bangkok mă refer așa, prin nu, zonele sunt astea mai anumite turistice. zone. Da, în orice caz găsești în Bangkok Ce vă dorești. place în Asia, nu Absolut. înțeleg. O generalizare, adică nu, eu nu înțeleg la ce te referi când întrebi asta sau când Da, spune perspectiva ta. Pentru că Asia e mare. Și Da, Asia e foarte mare. nu știu, Asia de sud-est, Asia de centrală, Asia de Asia, est. Nu știu, uite, Maldive e în Asia. Da, cred și că la fel de multor bine și oameni le China e place. în Asia, dar este China și e în Asia, Uzbekistan în Japonia Asia. e în Asia. Sunt multe. Pakistan e în Asia. Adică Da. să vedeți cât de diverse sunt Viorel, țările din Asia. am teren și Nu, casă. asta Ne-a mai zis, da. La următoarea noastră. Viorel, zi. mulțumim, Viorel, apreciem, am înțeles ideea. Am prins de Alex, asta e o întrebare de la cineva care nu a fost în Asia, da, probabil. Eu am un... Sper că n-a zis tot el asta, că nu știu dacă era ironic Da. sau ceva, dar... Fotograf de ocazie ne spune, eu am un Sony ZV-10 și DJI Am 3000. crezut că vinde și el. Bă, frate, deci fii atent că, da, noi vindem echipamente. Acum zici că suntem la Nu, dar teleshopping. mă gândeam că acum a apărut cineva Da. să ne spună că eu vând nu știu ce. Da, deci și noi avem un Sony ZV-10 pe care l-am Ai pus pe rămas la OLX. baterie? Nu. Nu, pe care l-am pus pe OLX. Avem și un DJI Mini 3 Pro pe care l-am pus pe OLX.
și un DJI 5 Pro. Aici ne-ai bătut. Ești bine, ești bine. Deci ai tu ce trebuie, ca să spunem. Așa noi vrem să le vindem pentru Nu, că noi vindem doar o dronă, nu mai vindem vindem mai o dronă pentru că nu mai putem să cărăm atâtea echipamente. Asta e Da, belea. rămânem cu o dronă. Bine, mai poate rămânem ne cu o mai luăm dronă, cine dar știe, nu da. mai putem. Adică cărăm la echipamente. Deci vrem ca de la un an la altul să fim și mai eficienți și să plecăm cu echipamente mai puține. Da, și cumva facem să plecăm cu cât mai multe, ne mai luăm încă o cameră, ne mai... Da, uite ce frumos, ne mai dați și cu like-uri, suntem un număr cât mai mare în live-ul de astăzi. Îmi spunea lumea că eu nu mă Mulțumim mai frumos. aud și noi fiind așa în urmă cu comentariile, bineînțeles că eu mi-am dat seama o oră mai târziu. Las că mă uit eu pe tot, te sculegi, nu-ți face griji, că nu te... Așa. După 30 de minute am primit și o notificare că sunteți live. Vedeți cum funcționează algoritmul? Deci dacă n-ați făcut-o deja, dați like, pentru că el așa împinge, progresiv, împinge în valuri. Da? Deci cu cât stai mai mult, cu cât așa, cu atât dă mai multe notificări. Deci cum stăteam noi înainte în live 30 de minute și ne miream că nu prea intră lume, pentru că nici n-a apucat să împingă, nici nu putea să dea notificările. Gabi, salutare, am văzut vlogul vostru anterior și azi am luat mici, te înțelegem perfect, Gabi. Să fie out of stock micii din România, știi, să zic că băi, nu mai sunt mici, atenție ce s-a întâmplat de la vlog. Da, deci foarte bine ai făcut. Câinii de la Stână, de pe traseul Vinerea Transilvanica, ar fi o problemă. Valea Bistrițeiec, da? Pistiței. Transrarău ar fi o opțiune. Deci câinii de la Stână, dar acolo sunt și urși și câini, nu, câinii de la Stână sunt Păi ce categorizate preferi? de urși? Păi nu știu, dar hai să luăm așa, ce preferi, câinii la Stână sau urșii? Nu știu. Nu, nimic, dar dacă ar fi să aleg. Nu. Câinii de la Stână, că știu, Tu știi să le vorbești le așa. zic Ia așa, zi, cum ai ce vorbit? cuțu și Cum ai vorbit? sper să funcționeze. Deși câinii de la Stână cred că sunt și rapizi. Băi, frate, Ursul sunt am rapizi, văzut că sunt se mari. mai sperie, am mai văzut eu videoclipuri și îl mai sperie așa, dar câinii ăștia nu știu. Sunt cam periculoși, sincer vorbind. Deci, da, și cu urșii și cu câinii noi suntem... Nu suntem așa sperioși sau speriecioși, cum ar mai zice Da, cineva. ar zice un alt clasic în viață, cu speriecioși. Cei mai mici buni sunt evident... Cei mai mici buni? Cei mai buni mici sunt evident în București, căci aici s-au inventat la carul cu bere și la obor. Ar fi de Eu nu best. știam că au la carul cu bere mici. Au, cum să nu, au. Vezi că dacă mai vorbim mult mă apucă poftă. De iară. Să știi că mie mi s-a făcut poftă Nu? de mici, dar nu, că avem pui acum. Da? Deci poate mâine, poimâine Nu reîncepem mai. dieta Da, cu mici. eu am zis în vlog că poate o să trecem pe dieta cu mici. Și micii de la carul cu bere sunt buni și micii de la Craiova. Cocoșatul. Da, da, apropo, vedeți, neapărat să fiți pe fază că urmează un vlog mișto. Deci Dacă cu tot vă place subiectul subiecte, micilor, va fi pe subiectul micilor. Foarte, foarte fain va fi. după Aurora. aia sunt mesaje despre noi. Cred că Delta este o destinație. Da, am fost în Delta. Da, Uh, este, dar Aurora asta povestea mai devreme. că am Aurora avut... sau Aura? Că nu vezi. Aura, scuze, Aura. Bă, dar nu mai văd deloc cu scrisul ăsta. Mai citești și tu? Păi eu trebuie să stau foarte aplicată, că la mine ți-am zis. Hai, că Bine, sunt mai hai, atent. dă-te Aura, așa, deci... Nu, Aura ne recomandă Delta. Da, noi am mai fost în Delta, nu știu dacă o să mergem, pentru că mi se pare că sunt costurile destul de mari și am făcut deja data trecută excursii și nu știu, poate să mergem în alt loc, dar Vedem, mai ales acum mulțumim, vara e oricum. complicat. cu adică am Delta. fost, asta e că am fost Și am deja. avut o experiență neplăcută și acum am cam luat așa... De-am luat-o pe hate. Da, pe... Nu. Vezi că pot să scot umbrele asta din Atenție, nu cadru. se mai aude Iasmin. Deci gata, Cred nu că le da, mai au s-a pe astea că rezolvat. le-am prins. S-a Am rezolvat, prins da. ideea mai târziu. Vezi că îmi cer scot scuze. umbrela din cadru pentru că gata, s-a dus soarele de pe noi. Vă pupăm, ne bucurăm să vă vedem și noi ne bucurăm să vă fim aici împreună. Se aude încet. Acum Dă n-ar mai trebui jos. să Nu se mai audă insistați, încet. spunea Alex celorlalți, știi? Da. Dă mai jos. Mai jos. Aș vrea să vă provoc la o lună de montaj gratuit ca să vedeți diferența. Sună foarte promițător. Marius, Trimite-ne și lasă-ne nouă un mail, e-mail da. și Că n-am vrea nici să abuzăm de trimite-ne, timpul te tău. rugăm, un vlog Da, un care a fost portofoliu. editat de tine, măcar ca să vedem Adică nu e cum vorba că lucrezi. nu avem încredere în ceea ce tu faci, e vorba în primul rând că n-am vrea să-ți abuzăm timpul. Da? Și vrem să știm cum lucrezi, adică În cât ce de lucrezi, rapid cum tai, lucrezi, cum da, faci, cum... ca să să vrem vedem să dacă ne ne aliniăm ca păstrăm. stil. Noi vrem să ne păstrăm stilul, asta e ideea. Da, stilul să ne-l păstrăm și noi mai avem niște mici detalii pe care bine. Deci fii atent, Marius, e-mailul meu e simplu, alexandrupeneș@gmail.com. De ce? Avem invitat special sau? Vreau să Ia. fac o intervenție Hai, despre ce? ia, hai că avem Bine, dar invitat vină din special. spate, nu din față. Da, ca să... Vină mai din spate, așa. Așa, ia fiți atenți că vine acum în cadru un invitat special, stai așa să-i dau și microfon. Ba nu, trebuie să-l dăm pe al tău, că e mobil. Da, ia. Bună ziua! Avem o intervenție specială. Exact. Ia,
Vino și tu. Da, eu am venit așa prin surprindere și voiam să vă recomand să-i susțineți pe copiii ăștia minunați, pentru că sunt chiar implicați și dedicați în ceea ce fac. De când au venit aici, eu m-am așteptat să vină în vacanță, să petrec mai mult timp cu ei, dar toată ziua muncesc. Cam Eu așa. plec dimineața la ora 9 la serviciu și ei deja s-au trezit înaintea mea, încep munca și ajung la ora 7 și găsesc tot muncind. Asta ca să știți că... Asta ca să știi cine ne-a zis să ne ducem la sapă. Da. Că nu avem timp. Nu avem timp de sapă. Da, mulțumim, așa este. Da. Chiar își doresc să reușească și chiar își doresc să facă lucrurile astea pentru voi, cei care îi urmăriți. Mulțumim. Da, mulțumim. Și nu a Este fost așa o că intervenție regizată, eu- chiar am simțit nevoia să spun lucrul acesta. s-a auzit, e bine, al meu cred că s-a mulțumesc, auzit. mulțumesc, da. Mulțumim. Mulțumim, da, mulțumim din suflet. Te și prezinți pentru cei care nu te cunosc, poate. Hai să vedem eu dacă sunt, ghiciți. Sunt mama Iasminei, Da. locuiesc aici în Craiova Și cea mai mare fana noastră. cea mai mare fană, da. Da, e membru. E membru, și da. Alex este un viitor ginere, am mai spus-o și și repet, este un băiat extraordinar. Mulțumesc din suflet. Deci așa Îi spun și lui de multe ori și vă spun și vouă. Deci așa afirmație, ce să mai... vrei să spui ceva? Sunt dator. Zi. Mulțumesc din suflet. Adică mă simt măgulit și cred că, nu știu dacă se vede la cameră, dar sunt și Și roșu știi că așa. e de- foarte sincer. Da, așa este. Ceea ce spun. Mulțumesc din tot Mulțumim. sufletul, Da, chiar mă apreciem. retrag. Mulțumim. Mulțumim frumos. Deci, Te uite, retragi și tu? Așa. deci, ca să vă dați seama noi când facem live-urile acestea fiind acasă, toți membrii familiei sunt pe liniște, ușor așa, să nu-i deranjăm, că sunt acolo la treabă. Avem toată înțelegerea și de fapt asta contează enorm, să fii într-un loc în care să te simți bine primit și să fii inspirat, să fii creativ, pentru că așa este, zilele noastre încep la 8:30 dimineața și de multe ori se termină la ora 10, n-am apucat să vedem niciun meci de pe la campionatul ăsta sau ceva, îi dăm tare înainte, dar suntem fericiți Am cu avut ceea noi ce meciuri facem. între noi. Ai făcut aia, Da. nu, tu trebuia să faci. Da. Alex, ne spune aici, Marius, tu chiar nu ești atent la ce au spus ei. Da, nu știm, nu mai reținem Dar contextul. nu știu dar care e era. Ne-a mai zis cineva? Nu. Bună, apreciem munca voastră, mulțumim din tot sufletul, chiar contează foarte mult ceea ce ne spuneți. Aveți sponsor sau primiți oferte de colaborare, fotograf de ocazie? Măi, omule, ne-am dorit să primim mult mai multe oferte de colaborare și așa mai departe. Surpriza noastră cea mai interesantă este că cele mai multe oferte de colaborare au venit, atenție, din afara țării. Deci de acolo ne-au contactat cumva, din afara țării mă refer, colaborări internaționale, că sunt branduri internaționale și le-ați văzut în postările pe care le-am făcut. Am avut câteva și de Am prin avut și de România, prin România, dar foarte slab. Nu. Adică noi nu reușim în momentul de față să avem o predictibilitate în ceea ce ține de crearea de venituri din parteneriate cu sponsorii și adevărul e că suntem în căutare de sponsori care să fie strategici. Deci noi nu vrem să ne transformăm într-un canal în care să vă zăpăcim cu 70 de chestii de toate genurile. Noi vrem să avem niște parteneri strategici cu care să lucrăm pe termen lung și cu care să construim lucruri împreună și evident că acești parteneri strategici ne alegem și cu foarte multă atenție pentru că știm ce înseamnă business-urile mari, știm ce înseamnă, să spunem așa, să ai o alegere curată, ca la alimente, știi? Să faci o alegere informată și noi întotdeauna când o să lucrăm cu cineva o să o facem prin aliniere și cu viziunea noastră. Da, Adică, și cu servicii sau lucruri, produse pe care noi le folosim. Exact. Totuși avem și o dezamăgire, trebuie să vă spunem o realitate, că asta e adevărul, da. o altă supărare e faptul că noi mai scriem la branduri pe care le apreciem, adică chiar nu spamăm, mai scriem un mesaj pe săptămână, am mai scris și înainte să venim în țară, destul de rar, adică ne alegem branduri cu care chiar am vrea să lucrăm, cu care rezonăm și ale căror produse sau servicii deja le folosim. Da. Și dezamăgirea e că nu primim răspunsuri la e-mail, adică mă, frate, simt la direct. modul că nici măcar nu ne zic mulțumim pentru interes, ca și cum n-am existat. Adică ceva acolo să-ți dea, mulțumim că ne-ați trimis propunerea voastră, o vom analiza sau ceea ce mi se pare un pic absurd pentru că noi când mai suntem plecați, v-am spus, mai avem propuneri de colaborare cu divers, cu un hotel, cu un alta, să putem face un parteneriat. Măi, oamenilor,
din 3 mail-uri trimise Da, la... în străinătate măcar îți spun. Vă spune ceva. Mulțumim pentru mesaj, nu suntem interesați sau vom analiza propunerea. Din România nici măcar nu ți se răspunde. Adică să fii creator de conținut, dacă nu ești, nu știu, poate să fii cineva foarte cunoscut, nu știu, Da. să zic Alina Eremia, mi-a venit așa minte ca să nu dau Ea are un nume din manager, astea. dai seama, dacă... Da, dar dacă nu ești cineva cunoscut de care să știe toată lumea și să-și dorească să lucreze cu tine, altfel ești tratat ca și cum nu existi. Da, asta e problema. Deci aviz celor care vor să fie creatori de conținut. În România, brandurile te ignoră și, uite, dacă sunt printre noi oameni care dețin business-uri, cum și eu, printre altele, știți că sunt regizor de profesie, dar antreprenor online, printre altele, ca să putem să finanțăm, să călătorim, că altfel dacă am fi stat doar din ce creăm din conținut, eram de mult renunțați, să zicem așa. Eram de mulți ani. Eram plecați. Eram plecați din proiectul ăsta. Dacă vă scrie cineva un mail, luați-vă un mic răgaz, măcar să-i răspundeți omului ăla. Bună ziua, am primit oferta, nu, sau o analizăm, sau revenim, ceva. Pentru că în spatele oamenilor care sunt în zona asta de creare de conținut sunt niște artiști care suferă la un moment dat dacă văd că nu se mișcă absolut deloc lucrurile. Deci, revenim la subiectul ăsta, că e o chestie care ne doare. Parteneriatele sunt mult mai multe din afară, de la brandurile foarte mari, prea puține din România. Și eu cred că bani sunt în România, dar nu se alocă cu cap. Da. Și mă opresc aici. Mă uitam la microfon că cineva zicea că mama mea nu s-a auzit așa bine. Eu sper că s-a auzit cât de cât, că totuși aveam 2 microfoane pe aici. La un moment dat le-am luat eu și... Cred că se bruiase în spate aici, nu știu, sunt multe scule, se mai bruiază între ele, nu-mi dau seama. Sper că ați citit pe buze. Da, dacă nu o mai chemăm. O mai chemăm. Se zice, ea mai la o dublă. Nu mai zice că nu-i place să repete. Place. Tot ce zice din suflet, e un om minunat. Hai să ne așteptăm. Da, așteptăm un e-mail. Iasmin, te auzim foarte încet. Îmi pare rău, nu știu, cred că vorbesc eu încet. Cred că m-am emoționat. Uneori îl mai ții tu invers, asta e belea. Deci tu uneori îl mai ții așa. Tu ține-l așa cu zebele. M-am emoționat. Da. Aș vrea să... Stai așa, să vedem unde eram. Atât, că ne auzim foarte încet. Da. Stelian, mă bucur să vă urmăresc oriunde ați merge. E super că sunt mai mulți români care își povestesc public călătoriile. Personal mi-aș dori să vă văd din nou prin America Latină. Și noi ne-am dorit foarte mult, Stelian, dar problema principală în America Latină e legată de buget. Și de pericole. Și de, mă rog, într-un fel sunt interconectate, da. Că ai nevoie să fie tot oarecum. Da, sunt locuri și locuri, să fie bine, cumva să ai tururile organizate, e mai puțin pe cont propriu, deși noi America Centrală am făcut-o pe cont propriu, am trecut toate granițele terestru, chiar vorbeam, uite să vă uitați că vă zic, ne-ați mai spus în ultima perioadă, pentru că am făcut acel episod și v-am cerut sfaturi, ne-ați spus să mergem în locuri în care n-a fost nimeni. Da. Noi acum 2 ani sau mai mult am făcut America Centrală. Eram prea tineri, când lumea nu fusese, adică am fost în Nicaragua, în Guatemala, în El Salvador și nu se uita lumea. Da. Puteți să vă uitați acum, dar una dintre experiențele foarte interesante a fost că, pentru că era periculos să traversăm Hondurasul terestru. Mamă, ce nebunie a fost trebuit, că ne-a apărut nou vlogul ăsta acum recent, l-am văzut, a trebuit să traversăm granița cu barca. Și imaginați-vă că eram într-o barcă din aia minusculă și am traversat din Nicaragua în El Salvador pe o barcă de vreo 4 persoane, dar eram vreo 15. Am avut mare noroc că n-a fost furtună pe mare, pentru că putea să fie, și practic am trecut pe lângă Honduras și așa. Deci am făcut câteva lucruri pe care poate că nu le-a făcut toată lumea și călătorim într-un stil pe care nu l-are toată lumea, ci o spunem asta nu ca să ne mândrim, ci ca să vă spunem că ăsta e specificul nostru, că facem lucrurile să funcționeze chiar și cu buget redus și că nu ne dăm înlături de la nimic. N-am fost doar în Asia, noi am fost în peste 50 de țări. Am fost într-adevăr și poate prea devreme pentru momentul în care noi eram cu canalul, dar totuși am zis, dacă am putut să o facem atunci am făcut-o, dar Stelian a atins un punct foarte, nu neapărat sensibil, dar pe care noi îl avem așa în gândurile noastre, pentru că vrem tare mult să mergem și în America de Sud. Da. Doar că pentru a face asta trebuie gazolina, cum s-ar spune, nu? Exact. Gasolina care e tot mai scumpă, știi? Și atunci trebuie să ajungi acolo și dacă ajungi acolo trebuie să stai și, cum a spus-o și Iasmin, trebuie să ai resursele să te poți caza. Că lumea ne zice, nu aveți succes pentru că nu ați mers, uite, în America Latină. Păi, noi am mers în America Latină, n-am avut succes, ni s-au terminat și banii și acum oamenii ne sugerează să mergem din nou, dar între timp s-au mai terminat din fonduri și nu suntem atât de motivați pentru că am văzut că nu a mers conținutul de acolo și nu știm care e problema, pentru că
Da, asta a Puteți să vă fost uitați, situația. chiar puteți să vă puteți uitați la clipurile de da. acolo. Că S-au mai uitat oameni. Sunt de s-au mai actualitate, uitat. să știți, adică Da. uitați-vă și la ce am postat mai de mult, că sunt foarte faine. Poate au plecat cu un concediu abonații, se poate și asta, evident, să se fi întâmplat, adică e o perioadă de vară, cum, de exemplu, în cazul televiziunilor, televiziunile nu difuzează emisiunile de tip prime time, asta care sunt de top, da, tier, care sunt, de exemplu, nu știu, Asia Să Express, băgăm și noi reluri. Acum etc., băgăm da, Costa Rica exact. și Guatemala. ar trebui să repostăm vloguri mai vechi. Deci așa se întâmplă vara, evident. Este o grilă care se activează foarte mult toamna, dar totuși ne-am zis hai să postăm ce avem, nu? Că să nu ținem cont de treaba asta, dar s-ar putea să fie mai important să ținem cont de ea. Gabi ne mai spune, mie nu mi-au mai recomandat YouTube clipurile voastre, nu înțeleg de ce. Nici noi nu Păi aia înțelegem. spuneam, că să activați acolo clopoțelul ca să Da. fie Dacă dați recomandate cu clopoțelul, clipurile. dacă dați un like, dacă dați un hype, el vă va ține minte și va înțelege că vă place și o să vi le recomande din nou. Sorin, de Crăciun și Revelion merită să vizitezi Hong Kongul, Shenzhenul și Cantonul, adică vremea e cât de cât bună sau e foarte aglomerat? Aici, iubire, e mai mult Cred că specializarea vremea ta? e ok, că e mai în sud. Nu știu, că n-am fost în perioada aia, dar a fost o prietenă, Mădălina, nu știu dacă a fost și ea pe live, și acum în Hong Kong să știți că s-au scos artificiile. Nu știu dacă e o măsură temporară sau e permanentă, dar pentru ea a fost dezamăgitor că în seara de Revelion, dacă mai ales dacă se nimerește în Hong Kong, te aștept să fie ceva spectaculos. Și Da. dacă nu sunt nici măcar artificii și e totul așa în liniște, poate fi ciudat. Dar n-au băgat nici măcar drone sau ceva cu chestii zburătoare? Nu, ci că n-au Ce băgat. prostie. Da, un pic aiurea. Acum, dacă ne întrebi Cred că e și cam scumpă în perioada aia. dacă e musai să mergi în perioada aceea, în primul rând, cea mai mare problemă este că va fi mai scump biletul de avion și tot ce ține de cazări, că sunt Poate mergi solicitate. cu tur organizat, că asta Dacă e o mergeți cu rută turul, da, organizat e o altă discuție, dar tot scump. da, O să fie. referitor la vreme cât bună sau dacă e aglomerat, e relativ, că vremea, cum am spus-o și Da, dar nu întotdeauna. știu cum e în perioada aia, dar Da. în Hong Kong cred că e destul de umed și totuși mai cald decât în Că e mai în China, sud. în China continentală. Centrală, Da. Da. Avansăm, bună seara Iasmin, nu prea se aude, cred că am rezolvat între Sper timp. că am rezolvat. Sperăm că am rezolvat. Sper că țin. Când ați intrat live, nu am primit notificare și eu le am active, vezi? Deci, de-aia zic. Algoritmul, frate, ne sabotează algoritmul, ce să-i facem? Măi, YouTube-ule, ascultă-ne aici, dă-ne țeavă, că vrem și noi să ajungem la oamenii care vor să ne YouTube are vadă. problemă în proces de schimbare. Mie Se mi-a poate. apărut primii când am deschis YouTube. Deci, vezi, sunt situații seara. și situații. Bună seara! Diana, sunteți superbi, ador vlogurile voastre, îmi pare rău că nu merge totul conform planului, sunteți cu mult peste cei care fac vloguri cu un limbaj de 2 lei, în schimb, voi sunteți o plăcere. Mulțumim din suflet, Diana. Nu asta am ales să facem, adică să fim noi autentici, noi cei pe care îi vedeți și aici în live, să nu ne cenzurăm sau să jucăm vreun rol, deși știm că, din păcate, în showbiz și în online prinde foarte mult bâlciu. Deci, stai să vă zic ceva. Eu n-am auzit în viața mea de bostănică și nu știu mai cum o cheamă. De băi, frate, eu nu știam de cine sunt persoanele astea. Bă, frate, dar peste tot, bostănică cu beregoi, că mi-a, da? Da, deci... N-ai cum să nu știi că până Bă, la urmă frate, dacă auzi de atâtea ori. Deci eu trebuie să aflu despre niște fete care s-au bătut pe nu știu ce subiect, care să-mi fie invadat feed-ul peste tot și de ce oamenii care fac niște lucruri de normalitate, de bun simț, nu mă refer aici numai la noi, mă refer și la alții pe care noi mai vedem, mă refer și din țara noastră și internațional, să aibă o expunere atât de limitată. Deci, din păcate, în unele situații, showbiz-ul și comunicarea are mult mai mare impact dacă este ceva pe bază de scandal și de chestii de genul ăsta. Deci, sperăm că ajungem la și mai mulți oameni care să aprecieze genul și stilul nostru de a face conținutul. Problema nu e algoritmul, zice Steluș, să ne zici tu, Steluș, care... Așa. Problema era noi. Aveți nu, n-am toaleta mărul. Da. Am toaleta mărul? Nu, că N-am. nu e voie acum. Da, Așa ne-a zis cineva. Da, Iar nu mă aud, scuze. Eu am dat un pic în măr, vă spun sincer, Da? am toaletat un pic ăla de acolo, dar... Când, acum? Păi, Vedeți? Da, A făcut prostii. am făcut prostii. Dacă n-are stare. O să mă apuc să și cârnesc vița în curând. Că am învățat cum se cârnește vița. Nu prea are cine știe ce de rod, dar o rezolv. Wow, aveți un deliriu la comentarii. Ne pare rău, Da. dar am stat mai mult pe ele. Stai puțin că ai trecut, dă mai sus. Vai, ce voce frumoasă ai, mulțumesc. Cred că atunci când am Cristina, cântat da, noi. Păi are o voce superbă, Iasmin, și are multe aptitudini care vin în reconfirmarea faptului că tu ești mai departe de orice un suflet de artist.
zic eu. Deci tu Păi ai... nu doar un suflet, dar sunt un spirit, nu Ești, știu da, cum să- ești mult mai mult artist Chiar, decât da. în alte sfere, deci de aceea mă bucur din suflet, vă spun că eu trăiesc emoția când o văd pe Iasmin că urcă. Noi mai mergem uneori așa într-o seară de ieșim la un suc, la o bere și vede un loc unde cântă un band și mai zice, hai măi, bine, nu vrei să urci și tu să cânti cu bandul, că ea nu prea vrea să se ducă, că e timidă. Ba mai vreau. Nu? Eu am zis, dacă aș fi avut vocea ta, eram numai pe scenă. Și când o văd așa că intră și să cânte, am o emoție așa frumoasă și mă bucur de fiecare dată să o ascult și văd și reacțiile Se și oamenilor. emoționează, Alex. Eu mai sunt plânge. cel mai emoționat. Da, unul mai plâng, vă recunosc. Am o... Da. Asta e adevărul. Acum nu filmăm noi chiar totul, dar probabil că va fi bine să facem și asta. Cristina zice, sunt prima dată în live, nu am reușit din cauza programului încărcat, dar vlogurile le-am văzut toate, unele chiar de mai multe ori. Mulțumim din tot Mulțumim. sufletul. Chiar apreciem enorm. Mădălina, i-am mulțumit mai devreme că a devenit membru și apreciem. Uite, a mai devenit cineva membru. Păi cum? Laurențiu. Nu i-am mulțumit lui Laurențiu? Nu știu. Vai de cap. Eu Păi sper câți că da. membri? Poți să vezi câți membri am făcut? Nu știu, bine, mi-e teamă să n-apăs ceva pe aici să-mi fugă chat-ul de tot și atunci se rupe filmul, deci vezi tu dacă reușești să numeri. Nu mai mi-apar. Hai că vedem la final. Oricum, Stai că am mai primit o donație. vă mulțumim Noi tot. nu mai vedem nimic, uite și tu că suntem Ce? pe chat. Am primit o donație de 10 ron de Bine, la dar ce s-a Uncle Paul, întâmplat? mulțumim. Uncle Paul, dar de ce nu ne-a mai apărut? Și n-am mai primit nici notificarea asta, că eu cred că cineva a mai devenit membru. Wow, dar de ce oare? Că eu să-mi iau că sunt live aici. Nu-mi dau seama. Chiar nu-mi dau seama. Mai uite-te și tu acolo, te rog. Păi da. Da. Așa, Deci mulțumim apreciem. pentru donații, mulțumim că ați devenit membri. Apreciem foarte mult și ne iertați că nu v-am mulțumit din timp, pentru că se pare că nu ne-a mai venit notificarea asta aici în live. Ia să dau un refresh. mi-e Mamă, teamă că suntem mult în urmă cu Da? comentariile, foarte Wow, mult. hai să dăm viteză, ne iertați. Vezi, deci Și unele s-au mai șters, nu știu ce Deci s-a fii întâmplat, mi atentă. apar unele. am ajuns în etapa în care... Păi da, dacă noi suntem în urmă și acum tu mai vrei să mai vorbești ceva printre ei. în care suntem și noi ca vlogări mari, deci trebuie să ne mișcăm mai rapid. Da, și te-ai gândit să mai Uncle îndepărtăm. Paul, salutare, am fost recent în Herculane. Dacă nu faceți baie termală mai mult de 2 zile, nu ai ce să faci. Se strâng fonduri din donații publice pentru reabilitarea băilor. Ok. Am făcut podul peste râul Cerna. Deci Ok, vreau să deci merg pentru la Herculane. Herculane. Ok. Mulțumim. Vă salut, Maramureșul e minunat. Am fost vă în recomand. Maramureș, ne place foarte mult. Acum ne-am gândit să revenim, dar mi se pare că e cam departe. Nu știu, chiar nu știu câte să facem, că nu o să stăm foarte, foarte mult în România și trebuie să ne facem o listă a priorităților. Am începe cu ceva ce n-am văzut, dar deocamdată toate recomandările voastre, din toate recomandările voastre, noi am cam fost în locurile respective și, nu știu, ne mai gândim după aceea, suntem puțin în dubii. Dar ne Da, place. mergem pe litoral, o să mergem sigur pe litoral, că n-am mai fost de ceva timp și suntem foarte curioși să vedem Da. cum sunt prețurile, cum e atmosfera, de asta sigur facem. Uite, de litoral spuneți-ne unde vă place să mergeți. Da, și dacă sunteți pe acolo, poate ne vedem la o citronadă, cum se zicea pe Ceau, vremuri. familia coleg din Madrid. Salutare din Madrid, bună ziua eu și familia mea. Dacă ați avut probleme cu dimensiunea bagajelor la cursele aeriene, păi am Nu, respectat tot Gabriela. timpul, noi am respectat Noi chiar tot am timpul. fost mult sub, adică pe noi ne bufnea râsul Da. că puneam bagajul și bagajul Iasmin avea 7 kg, a meu avea vreo 12 și se uita și femeia de la, cred că nu mai văzuse de mult așa Da, ceva și în pe general, bandă. dacă depășeam sau am făcut tot timpul în așa fel încât să nu depășim. De Nu. fapt, am pus, dacă erau 3, am făcut 4, am băgat la cală, dacă erau 2, am făcut, mă rog, înțelegeți. Ideea de- și recomandarea noastră permanentă pe care o spunem și în vloguri este să nu vă luați multe haine la voi, pentru că în Asia, în general, vei găsi foarte multe lucruri frumoase și dacă ai bagajul din start plin, clar vei avea o problemă la întoarcere. Deci mergeți cu strictul necesar, că nu o să suferiți din pricina asta. Salutăm și pe Baciu Marius, Alin, salut. Banciu. Salut, Alin. Salut. Laurențiu, bun venit la un bun, mulțumim. Mulțumim din suflet, Laurențiu, și bine ai venit membru în comunitatea noastră, apreciem foarte mult. Cristina zice că mă uit eu singură și după aceea îi arăt și soțului. Hai, și se mai uită odată cu el, știi? Oh, ce drăguț. Mulțumim. Ce ne bucură să, uite, vezi, asta și mai mult o să ne încarce să... Avem în seara asta, uite, după ce terminăm live-ul cu voi, noi ne punem să edităm un vlog, că mai avem, da, mâine vrem să publicăm pentru membrii, da, și pentru mâine facem o promisiune, mâine, pentru membrii, nu? Ne iese? Da, încercăm mâine seara. Mâine seara, poate, ne iese Zice că totul. poți o lună gratuită și după plată. Vezi, a mie de pe din unele lucruri mi-a apărut, din altele nu. Da, deci puteți să testați, uite, o lună gratuită, YouTube-ul vă dă această facilitate. Asta e foarte drăguț din partea lui. Uite, mi-a fugit chat-ul, dar să Da, nu înțeleg ce s-a reajung, întâmplat. reajung, sunt aici. Și uite, acum a reapărut alt membru care era mai vechi făcut și
Da, nu înțeleg. Nu știu, ne-a fugit rău de tot chat-ul, nu știu ce se întâmplă. Nu, Uite, nu. mai mi-apare un membru, Beach in Travel, welcome to Ombun. Mulțumim din suflet. Băi, dar de ce Deci, mi-ai notificat? au- Mai uite-te tu acolo. Acum, nu știu, poate ați profitat de oferta asta. Da, dați tare dacă e ofertă vorba Eu aia. nu Ia știu. mai bine că dau un refresh aici și după aia Nu știu revin. ce se Că poate întâmplă. dacă Da, se mulțumim încarcă... că ați devenit membri. Vă mulțumim și mai ales dacă rămâneți membri. Da, Că că ne puteți să ajută. anulați. Uite că acum mi se văd, vezi? Deci puteți să anulați oricum membership-ul ăsta, să știți că nu vă obligă niciun fel. Ce crezi? Că am dat refresh și nu se mai încarcă mai de sus. Aoleu, La tine? nu e bine. Păi Hai. și despre mami Hai că erai acolo. Erai acolo, dă-i mai jos un pic. Deci, Nu, că n-am ajuns la ele. Deci, oameni frumoși, cred că ne-a zis Sorin. Să știți că ne-au mai dispărut mesaje, ne cerem scuze, Ne cerem nu știu ce scuze s-a întâmplat oamenilor și că- mie, nu mai mi-apare deci chat-ul de sus. efectiv Vreau să vă felicit, aveți O umor să- și o să bun mă mai și în simț. reluare să mai pot răspunde, pentru că v-am spus, la noi chat-ul se salvează după live, dar ne cerem iertare, efectiv ceva s-a blocat. Dar Păstrăm legătura steluș. Cum ajungeți în China? Aveți zboruri directe? Nu. În ghid v-am dat informații despre care sunt cele mai bune rute, dar nu e zbor direct. Și plus că noi în China n-am mers tot timpul, n-a fost prima În România, destinație. da. Ba, am fost în Vietnam și am trecut în China, am trecut și terestru în China, ba, am ajuns în Thailanda și după aia în China. da, dar în general sunt cu hub-uri, adică fie prin zona Golfului, dacă se liniștește, Da. fie prin Bangkok, prin Thailanda, e un hub mare în Thailanda. Salutare, Sorin. Toplița, ne zice cineva. Deci Am dacă fost la vedeți pe Toplița chat- sau n-am fost? Nu am fost. Dacă vedeți pe chat că noi am ajuns acum undeva și am ratat o întrebare de-a voastră, ne cerem iertare și vă rugăm din suflet să o rescrieți ca să putem să o recitim și de data asta ne mișcăm mai rapid. Zice să mergem la Toplița să ne dăm cu Bobu. Noi unde ne-am dat cu Bobu? Ne-am Parcă uitat la la Toplița. Dar și de ce nu mai țin minte de bine? Că eram atât de obosit, țin minte că făcusem traseul ăla încât Știu. am și uitat. Și Da, n-am dar ne-am filmat, dat cu evident. Bobu. Ne-am filmat când ne-am bucurat de moment și ne-a plăcut. A fost frumos. Da. Cum pot să vin cu voi, cred că ne întreabă. Păi scrie-ne E-mail. pe mail că depinde unde vrei să vii, că deocamdată organizăm în Vietnam. Vrem să mai facem în China și scrieți-ne pe mail ca să avem datele, să Da, fiți ca să primii putem- care află informațiile. Pe mailul alexandrupeneș@gmail.com. Ca să știți, Alexandru Peneș, da? Cu S normal, nu cu, da? alexandrupeneș@gmail.com. Scrieți-ne intenția voastră și vă vom răspunde cât de rapid. Stuparu ne mulțumește pentru vlogurile din Yunnan și ne salută de la plaje din Frumos, Italia. frumos, Nu uite. știu dacă ție ți-apar. Uite, ți-apar Uite, da, și ție. acum este. sunt la zi. Dar, repet, dacă mai aveați întrebări din trecut care au sărit, ne iertați și vă rugăm să le repetați. Ce țară sau oraș ne recomandați ca vacanță sau ca experiență? Păi depinde foarte mult, Cosmin, de unde. Aoleu, ci că nu mă mai aud. Te Aoleu. auzi bine, că microfonul merge, nu știu, poate uneori e mai departe. Deci, depinde mult, Cosmin, în Europa, în Asia, o țară sau oraș care v-a plăcut. Uite, mie oricând o să-mi placă Italia, mi se pare foarte frumos în Italia. Spania, nu prea am explorat-o, avem mult de explorat în Spania. Deci dacă vrei din Europa, mie îmi plac foarte mult țările astea latine, ca să fim așa ca acasă. Da. Păi deci din depinde. Europa, așa, Vietnam, Thailanda, Da, deci dă-ne și un buget ca să înțelegem. Filipine, Columbia, că ne întreba cineva dacă ni s-a părut o țară sigură Columbia, n-am zice că e o țară chiar sigură, dar Nu nu e e. o țară de evitat. Păi E o da. țară în care trebuie să ai atenție, să fii mai vigilent, ceea ce e ok, pentru că, uite, dacă mergi în Europa, ai tendința să nu fii atât de vigilent și poți să pățești lucruri mai... să pățești niște chestii pe care în Columbia nu le pățești pentru că ești Era mai pe atent. fază, Da? exact. Și asta fac aluzie la faptul că noi am fost, eu cu mama mea, am fost furate în Italia, că am lăsat garda jos, ce frumos, la Vita e Bella, și ni s-a furat portofelul, actele, permisul, buletinul, toate cele. Există și vlog pe subiectul ăsta, dacă nu l-ați văzut pe la noi pe canal. În timp ce în Columbia am stat o lună de zile și nu am avut nicio problemă, dar Da. nu spunem că alții între timp, poate pe lângă noi ar fi fost alții furați, dar noi am fost atât de atenți că noi nu plecam cu telefonul la noi. Da, deci nu în primele lăsam zile lucruri mergeam la fără vedere. GPS, eram... Inclusiv de la cazări știam că se poate fura de pe la cazări și nu defilam pe acolo cu laptopurile sau cu ce aveam la noi ca să nu atragem Da. atenția. Deci una peste alta, Columbia e o țară superbă și evident ca orice fel, că dacă stai și uiți la știrile de la ora 5 la noi, nu te mai duci în România, adică Da, exact. sunt belele peste tot. Important e să fii atent și
să-ți păzești cumva spatele, ca să mă exprim așa. Uite, Alexandra, care e membru, ne zice felicitări și ne-a repetat mesajul, dar al tău încă mai era aici Da. și eu îl traduc. Uite, citește tu, vă Îl traduc. felicităm. Vă felicităm și vă mulțumim pentru tot conținutul pe care îl creați. Sunteți autentici, sinceri și vă urmărim cu mare drag de fiecare dată. Mulțumim din suflet, Alexandra, și apreciem tare mult că ai devenit și membru în comunitatea noastră. Contează Așa. foarte mult. Ce înseamnă self-storage? Autostock, nu știu asta. cred Nu că știm ce spam. înseamnă asta. Să faceți vlog de la Nibiru. Ar fi interesant, Ar fi. Dar, da, nu știu. Da, adică, Dar nu se deschide, că noi acum voiam să mergem pe litoral. Ce facem? Da, noi vreau să mergem rapid, așa, nu știm, chiar nu știm, nu știu cum e, nu știu ce urmează, dar la Nibiru, de exemplu, e complicat pentru că sigur va fi mare nebunie și nu e neapărat genul nostru de activitate și doi la mână, când faci vloguri în asemenea spații unde este cu muzică cu muzică comercială, nu prea Da, poți să... nu e monetizat, evident. Mă rog, da, deci vine cu multe provocări. Stai că nu mai știu unde era. Sunt aici la bună, ne spune Ars TBU. Vă salut, te salutăm și noi. Marius, de ce credeți că aveți... Dacă credeți că aveți ce vedea în Birmingham sau în prejurimi, vă aștept cu mare drag, sunteți încântați să avem un safari oameni buni și frumoși. De ce te grăbești și tu ești așa, sunteți încântați? Sunteți încântați. Da. Suntem încântați. Suntem Ei încântați. sunt încântați. Mulțumim mulți. Da, Lasă-ne păi un uite, mail. poate facem Birmingham cu Londra. Cu Londra, de da. exemplu. Dar la Birmingham nu este cumva și aeroportul pentru low cost-ul de Wizz Air sau mi-amintesc eu? Păi e și acolo Acolo, nu? aeroport. Nu. În UK sunt foarte multe aeroporturi de low cost. Și da, este și în Birmingham. Sunt Vezi? în multe. Păi vezi, nu Știam. era greu să nimerești. Așa, bun, o să Lasă-ne ne un facem mail, un plan, Marius. o să verificăm. Lasă-ne un mail și cu Ca mare să drag. putem să te contactăm. Da, apreciem, chiar apreciem. Dacă ne vreți să ne aveți ca musafiri, asta chiar ne ajută, adică e un prim pas ca noi să vizităm anumite destinații pe care poate nu le-am luat în considerare din pricina bugetului și având în vedere că în Europa cazările sunt foarte costisitoare, asta e un ajutor foarte bine primit și plus că ne-ar plăcea, dacă aveți și timp, să ne fiți și ghizi Da. în orașe. Nu vrem să vă luăm de la muncă, dar ne potrivim să fie și o zi de weekend eventual, ca să mergem prin oraș, să interacționăm, adică să nu fim musafiri poftiți, dar să nu interacționăm, noi să fim plecați toată ziua și așa. Adică Da. să stăm împreună. Asta ar fi ideea și de-aia vrem să vă cunoaștem, sau dacă ne vedeți pe stradă, fie că filmăm, fie că nu filmăm, ați văzut că a fost și cazul în Vietnam, au venit oameni la noi, am vorbit, dacă vreți apăreți în vlog, dacă nu vreți nu apăreți, nicio problemă. Da. Sorin l-am salutat, dar cred că vrea să-i zicem pe cifre și pe numere. Și noi te-am salutat, Sorin, de 3 ori, dar nu ai mai răspuns după ce te-am salutat. Nu trebuie să plătești, din câte observi, răspundem tuturor. Da. Nu, E ok. nu răspundem doar celor care plătesc, pentru că sunt mult mai mulți oameni care nu plătesc și totuși le Și răspundem. răspundem, evident. Deci, Uncle Paul, mulțumim din suflet că ai devenit membru și devenit pentru membru. donație, pardon, ne-ați dat de donație. N-a Te-am devenit mulțumit membru. deja asta. Am mulțumit, bun. Fotograf de ocazie, am o întrebare, de ce nu faceți grătar pe live? Păi știi care e faza? Suntem acum, gândește-te, cu 3 chaturi de urmărit în paralel și dacă fac și grătar, atenția clar va fi defocusată și atunci poate o să vă deranjeze că nu vă răspundem. Deci ar fi drăguț să facem un grătar, uneori am mai încercat să gătim, dacă ții tu minte, Da. dar acum e nevoie de atenția noastră foarte, foarte mare Nu aici. am mai că- putea să vă răspund. Și așa Da. suntem în urmă cu întrebările. Da. Cum am fi să fim la grătar? Aoleu, s-a ars grătarul, Da, aoleu, deci iese n-ar foc, mai fi stinge, experiență. că arde. Ar fi o chestie drăguță, dar nu ar mai fi experiența voastră atât de faină, pentru că am fi cu atenția defocusată și ar fi problema. În Corsica ați fost? Ne întreabă Nu, aici n-am fost. Ale, n-am fost, dar sună bine și Corsica. Da. Sună foarte bine. Sunteți minunați, ați ajuns să fiți vloggerii noștri preferați, vă mulțumim că existați. Uite, deja e în rime, fii atent. Deci sunteți Mulțumim minunați, ați ajuns să fiți vloggerii noștri preferați, vă mulțumim că existați, că sunteți naturali Cred și că a fost mișto. o rimă neintenționată. Da, succes în continuare. Mulțumim din tot sufletul. Chiar apreciem călătoriți cu noi. Deci chiar apreciem mesajul vostru. Mă gândesc că suntem colegi de breazlă. Asta este atitudinea care nouă ne place. Să fim așa, cu un gând bun. Asta contează foarte mult. Alex zice, am înțeles pentru o secundă un cuvânt în engleză
Români. Nu știu. Probabil, cine știe, poate... Dragoș și spunea lui Sorin, dar noi l-am salutat. Noi salutăm pe toată lumea Da, pe măsură ce salutăm. ajungem. Bună, Iris, mulțumim că ești alături de noi. Apreciem Lui foarte mult. Stuparu i-am răspuns, nu știu ce s-a întâmplat. Da. În continuare, domnul Sorin, cred că o să fie ultimul mesaj pe care mai citim de la el, pentru că nu, Domnul Sorin, nu riscați înțeleg să de vă ce scoatem suntem în live. acuzați de Așa? asta. Nu e sora, ne întreabă Gabi, Gabi, este... Acum voi știți, ea în general e sora, când E lumea sora, nu da. știe. Deci dacă noi mergem pe stradă și nu ne prezentăm, este sora, bineînțeles. Când lumea ne întreabă, bună, Iasmin, și cine, cu cine avem onoarea, atunci aflați. Voi acum știți secretul. Da. Dar dacă ne mai întâlnim, spuneți că e sora, oricum. Nu ziceți Da, că nu știți de la ziceți, noi. știți Spuneți că așa, da. sunteți sora. Da, sora, Ce să zic? sora, ați prins ideea. Steluș Sărumâna, uite, cred că sora era salutată cu Sărumâna. Microfonul ăla are o problemă când merge, când nu. Măi, Nu bine, știu. sper că... Poate de la gongile astea, de la Eu sunetele sper din... că nu e... Nu știu. Că știi că am mai dat niște semne la o filmare. Sper că nu e început de sfârșit. Vedem. Doamne ajută să aveți casa voastră. Doamne ajută și vouă. Să nu dau hate, doar ți-am zis. Ok, mulțumim. Mama Iasminei egal NN Asigurări. Fii atent că cineva știe informații, inside information. Da, nu cred că avea neapărat relevanță, dar da, dacă doriți asigurări pe lângă vânzarea de Da, echipamente, lucrează pe în lângă Braz la aceasta. Așa, da, mama mea se ocupă cu asta. E top performer, ce se ocupă, e cea mai tare. Se aude foarte slab, oare... Bă, dar de Ne ce pare oare? rău, nu știu, chiar nu știu ce... Dar să știți că microfonul e la maxim. Nu știu, era mai bine când îl țineam înainte în mână așa? E Ia mai stai bine? o secundă E să al mă meu oare crește. cu problemă sau al lui Alex? Păi chiar, că al spuneți, meu. cine se aude mai slab, ca să știm. Da, sunt pe microfoanele care trebuie, suntem în regulă. Mi se spune că uneori ne auzim mai încet sau mai lent, că nu știu cum, mai încet cred că zice, dar Poți să că e schimbi ok. sursa. Poți să schimbi sursa. Important e să se înțeleagă mesajul până la urmă, Da. nu cuvânt cu cuvânt. Dacă Da. Ne mai ziceți, dacă, cine se aude mai încet, Iasmin sau Alex? Cred că Iasmin. Da, ne Eu scrieți. vorbesc mai încet. Uh, Dă puțin mai sus, că ne cine, uite, Daniela, ai subscribe, mulțumim. Mulțumim din suflet, apreciem. Emoționat momentul, mă bucur tare mult să văd o astfel de intervenție din partea familiei. Da, chiar a fost surprinzătoare, că Și stătea, se uita la noi și se apropia Da. așa ușor, ușor și face, pot? Da. Poți? Hai, Da. vino, ce vrei să faci? Adică la modul că n-a fost o intervenție regizată, ci a fost foarte spontană, după care și-a luat jucările, s-a dus să tundă iarba, mă, frate. Da, E o tund de femeie gazon. și harnică, tund de gazonă singură, nici n-am apucat să o ajut, las că o ajut după live. Păi da, mai e de tuns gazonul și aici. Evident. E de muncă, la curte e de muncă, asta e clar. Mulți sunt pe interes, multor branduri nu le pasă. Asta e situația, nu avem nicio problemă cu asta, dar realitatea e dureroasă, adică susținerea e nulă în țară, din punctul ăsta de vedere, și ne doare să vedem treaba asta, dar asta Lumea e zice situația. că pe TikTok e ok. În legătură Da. cu agențiile, noi am scris inclusiv la agenții care colaborează Da. cu influencer mult mai mici și cu un engagement mult mai mic și nu ne-au răspuns la mail-uri. Deci, da. nu, Deci Gabi, nu știi să- cum e treaba, că știu situația cu Global și cu alții, te cam iau când ești destul de mare și cam acolo se împart cele mai multe bugete. Deci partea asta de micro-influencing sau de middle influencing e destul de neglijată în România și lansăm pe această cale un apel. Dați, mă, fraților, drumul și la discuțiile de pe aici, că nu știm cum funcționează cu 50-50, 50-70 și așa mai Dar departe. uite ce puteți să faceți Suntem voi. oameni de business, Ce vorba puteți aia. să faceți voi? Dacă voi știți anumite business-uri, produse, servicii care credeți că ar rezona cu noi, puteți să le spuneți. Uite, ai putea să ai un partener, nu știu, Da. să vorbim, uite, să zicem că știți o companie care deține autorulote, să Oh, spunem. da. Dau un exemplu, că m-am gândit ceva ce s-ar Da. potrivi cu nișa noastră, Sau da? echipamente, uite, camere de filmat. Că mai Și cunoașteți pe cineva care are un business cu asta Da. și puteți să-mi spune, băi, uite, noi urmărim pe Oamenii Alex ăștia și Iasmin de la un an cu Ghioza. sunt serioși. Ai putea să colaborezi cu ei. Sunt Și- serioși și fac business ca lumea. Sigur Lucrează știți. cu contracte, lucrează cu firmă, Da. cu tot ce trebuie. Adică... Sigur știți voi pe cineva, unii dintre voi știți pe cineva care lucrează într-o nișă în care am putea să ne intersectăm. Și așa chiar ne puteți ajuta cu recomandări sau să ne recomandați pur și simplu la prieteni să ne urmărească Da. din vorbă în vorbă. Da, pentru că până la urmă urmei, când faci o campanie de promovare, e păcat că doar brandurile mari înțeleg de ce este necesar să facă asta. Deci să te promovezi este o activitate cu care este bine să fii prezent, nu doar o singură dată, pentru că vorba aceea nu se face primăvară cu o floare, așa era vorba? Era pe Da. acolo. Mă uitam să văd să nu fi ratat astea.
Așa. Da, cineva a primit 2 cadouri de la Asus. Bănuiesc că pentru 2 persoane. Că era... Da, uite, Da, apropo, cu cu plăcere. Asus-ul, într-adevăr, tot respectul, mulțumim din suflet pentru acea colaborare, pe care vă spunem de pe acum că am făcut-o cu tot sufletul mai mult Da, pentru pentru voi, voi am pentru că, făcut-o. da, la noi a fost o altă discuție. Deci, long story short, sunt și branduri din România care sunt prezente, dar ocazional. Da. Adică, Noi dacă suntem tu din 12 luni... recunoscători pentru cei care au avut Evident, încredere în noi, că evident. mulți au avut încredere în noi când eram și mai mici. Da. Și noi chiar am crezut că o să fie o creștere exponențială dacă ne gândeam că dacă o să creștem numărul de urmăritori, o să creștem numărul de materiale, trust-ul pe care le avem În fața brandurilor. da, că și colaborările o să fie mai multe. Pe de altă parte, nu s-a întâmplat chestia asta. Adică noi chiar am zis, mamă, să vezi când o să ajungem la 15.000 de urmăritori, Va fi wow, fantezie. o să fie wow. Și trăiești așa, Și într-o nu speranță s-a din întâmplat. asta absurdă care nu se împlinește, dar, mă rog, suntem recunoscători pentru ce e. Asta Da. e. Să fim sănătoși. Liliana ne aude. Cameria nu este nevoie de viză from another country sau ce se referă? Tu unde citești acum? Să luați viza pentru China din altă țară. Noi când am fost prima dată în China, nu se scosese viza. Am fost chiar înainte cu o lună sau ceva de genul ăsta și a trebuit să ne luăm viza din Hong Kong. Deci în cazul nefericit în care s-ar scoate viza pentru China, există în continuare opțiunea, dacă sunteți în zona Asiei, să vă luați din Hong Kong. Dar momentan pentru călătorii de sub 30 de zile nu e necesar să vă luați viză. Și o opțiune, dacă ați vrea să stați mai mult de 30 de zile, ar fi să ieșiți, uite, să faceți un trip până în Hong Kong, cred că se pune, sau să luați un zbor către altă provincie, sau să mergeți cu trenul în Laos, sau să Aveți mergeți multe în variante Vietnam de ieșire. și să reintrați. E și asta o opțiune. Nu știu dacă mai sunt și alte opțiuni. Dacă puteți de la ambasadă să vă luați pe mai mult timp, poate. Da, poate. Da, cred că 30 de zile sunt ok pentru o primă vizită. Uite, mulțumim și lui Mihai că ne-a dat niște inimioare pe TikTok. Apreciem. Continuăm cu Maria, care ne spune problema e că românii nu sunt empatici, mulți se uită doar, nu dau like, nu dau la comentarii, nici Da. nu vorbesc. E o realitate, dar până la urmă ne dăm seama că și experiența de pe televizor e una mai, că noi vedem că mulți vă uitați de pe televizor și e o experiență un pic mai atipică, pentru că e destul de complicat să dai like acolo de pe televizor, nu mai zic comentariu, uiți de el, dar e important și că vă uitați până la urmă. Dacă nu dai like sau ceva, oricum algoritmul ăla vede că v-ați uitat la materialul respectiv și contează și dacă vă uitați. Dar vă mulțumesc, adică vă mulțumim dacă faceți asta, pentru că contează să vă uitați la material cât vi se pare interesant, cât mai Da. mult era, să zic. Asta e ideea principală. Ieri spunea că o să se uite la America Latină și mulțumim pentru compliment. Ai zis că suntem un Apreciem. cuplu cu o educație deosebită. Mulțumim. Bă, Noi nu prea scoatem în față educația pe care o avem, adică sperăm că se vede și că nu e necesar să ne prezentăm. Am putea să începem vlogurile. Bună, bine ați venit la vlogul Una cu Ghiozdan. Eu sunt Iasmin, sunt medic. El este Alex, regizor, a terminat 3 facultăți, eu am terminat doar una, dar am terminat una mai lungă, deci puteți să ziceți că am terminat și eu 2 facultăți, Da. mă rog, glumesc, dar am făcut și rezidenția, deci da. Da. Am putea să spunem asta. Suntem dar... oameni cu carte, dar care vrem să fim întotdeauna modești. Dar asta să știți că în industria asta showbiz-ului, că până la urmă vedeți că și YouTube-ul ăsta se cam transformă într-o televiziune, în industria asta showbiz-ului să fim modest se pare că nu e cheia câștigătoare. Da, nici să-ți pui diplomele pe care le ai, nu cred că e diploma, nu știu ce e câștigător. Da, și na, ați înțeles ideea, vrem să fim într-o Da, zonă nu de cred că echilibru. ne-ar ajuta nici asta, sincer. Deci mulțumim din suflet Iris, Alex Se a aude ceva răspuns prin aici. iarbă, sper că e cățelușa mai... Că Sau- mama mi-a zis că mai sunt șerpi aici. Dacă e ceva sar din Măcar cadru nu și sunt eu urși, măcar nu sunt urși, e ok. rămân eu. Și nici câini de stână. Iris ne mai spune, v-am trimis și descoperit întâmplător și imediat m-am abonat, sunteți pe liniște un cuplu foarte plăcut. Păi cam ăștia suntem în viața de zi cu zi, adică asta vreau să rețineți, că noi nu jucăm vreun rol, suntem evident oameni care avem și noi stările noastre, dar una peste alta vrem să fim cât mai autentici, asta e cel mai important. Și tot Iris ne spune că Iasmin este o fată frumoasă și boemă. Așa Mulțumesc. este și foarte inteligentă, vă spun sincer, că fără ea ar fi fost foarte complicat să se întâmple tot ceea ce e acum realizat, pentru că ea se ocupă de toată infrastructura, ca să vă părăsc, să zic așa.
de tot ceea ce ține de găsit cazări, transportul, rute, când să mergi, când să nu mergi, și de aceea ea a și scris ghidurile pe care... Da, apropo, scuze, mulțumesc te rog. mult pentru comentarii, dar Da. pentru că tot văd că e în continuare un interes destul de mare pentru China, deși foarte multă lume ne spune nu mai postați din China, că nu ne place. Vă reamintim că avem aceste două ghiduri deocamdată, cel de buzunar și cel cu itinerarul pentru Beijing, Xi'an și Shanghai, în cazul în care ruta asta e cea pe care vă doriți să o faceți cumva, sau dacă nu vreți doar ghidul de buzunar, puteți să le luați separat, că de aia le-am și făcut, că poate aveți altă rută în plan sau poate mergeți și cu un tur organizat, dar chiar și oamenii care merg cu turul organizat ne-au mai scris, măi, eu o să merg în China cu nu știu ce agenție, dar ce fac acolo cu internetul? Dar ce fac cu plățile? Că mă mai grup de grup, am o zi liberă și nu știu ce să fac. Ăla e gândit să vă ajute inclusiv pentru chestia asta, de aceea l-am pus la 10 euro. E un ghid de buzunar, dar, cum vă spuneam, să-l citiți înainte să mergeți ca să puteți să aplicați toate lucrurile. Da, e foarte important să nu vă trăiți acolo că sunt probleme pe care e greu să le gestionați. Da, și parece că, dacă citeam ăsta era bun de când plecam. Era bun, dar e bine să-l puneți, v-am spus, în practică să-l citiți înainte. Aoleu, cred că se apropie mașina de tuns, cred că să nu mai stăm mult, să știți, cred că am ajuns aproape la minut, să zic cum este. Beach in Travel, deci a devenit om bun, membru, mulțumim din suflet. Am o întrebare, merită să pleci cu bagajul gol și să fii cu el plin? 100%. Este recomandarea noastră și cred că la următoarea plecare vom face și un unboxing al bagajului, adică să vă arătăm cu ce plecăm și cu ce venim, dar ideea pe scurt este că să pleci cu bagajul gol e cea mai bună opțiune, faceți asta fără grijă, pentru că va fi o alegere inspirată. Poate facem oricum când plecăm din România un clip cu bagajul, ce o să conțină, pentru că ar fi interesant și mă gândeam să mai facem, dacă facem un ăsta cu împachetatul bagajului, eu am mai păstrat destul de multe suveniruri și dacă v-ar interesa, uite, un tur al suvenirurilor noastre, că deși suntem cu bagajul mic, apropo de cu ce ne întoarcem, încercăm să mai luăm așa mici lucrușoare. Dacă nu păstrăm un bon, o fotografie printată sau așa, dacă v-ar plăcea. Dacă nu facem un short, turul suvenirurilor noastre, cred că ar fi interesant. Păi notează, să nu uităm, uite, ar fi o idee chiar foarte bună. Salutare, Marius din Norvegia, pentru prima vizită în China, ce zonă recomandați? Marius, Triunghiul de Aur, dacă aveți puțin timp, dacă vreți să combinați China cu alte țări sau aveți doar 10 zile, da, probabil Beijing, Xi'an, Shanghai e cel mai ușor pentru o primă vizită pe cont propriu. Altfel, 2 săptămâni am mai adăugat noi, măcar munții Avatar, poate Chongqing sau Chengdu, și poate zona din Guangxi, Guilin, cu Yangshuo, alte peisaje spectaculoase, cam asta. Deci depinde Marius, cât de mult timp aveți, dar dacă aveți doar 10 zile, cum am scris noi ghidul cu Triunghiul de Aur, și mergeți pe cont propriu, aveți acolo totul aranjat, trebuie doar să puneți în practică ce Iasmin a pregătit pentru voi și asta înseamnă că punctați Beijing, Xi'an și Shanghai, iar din Shanghai vă învață Iasmin cum să vă luați biletele de avion ca să... Deci aterizați în Beijing și vă întoarceți înspre casă din Shanghai. Și e ruta, să zicem, clasică de China pe care vă recomandăm să o aveți în prima expediție, dar sunt multe zone, adică vă dați seama, sunt... Încă o dată, China e mare și chiar sunt multe de explorat. Și noi chiar suntem interesați să mergem și în Norvegia, apropo de asta. Da, Norvegia chiar ne dorim foarte mult. La Brașov, în Poiana Brașov, să coborâți din Poiana pe drumul vechi, ajungeți la Pietrele lui Solomon. Păi vezi că, da. La Poletâmpei, nu, n-am făcut. O așezare de peste 800 de ani. Mamă, Iris, notat, vezi că avem multe de făcut, Iasmin. Alexandra, uite ce frumos apare cu steluță de membru. Eu am mai citit mesajul, cred că l-a scris din nou că ne făceam noi griji că au dispărut. Mulțumim mult că ne urmăriți. Alexandra, apreciem. Liliana, sunteți minunați, Iasmin are o voce superbă, vlogurile voastre de anul acesta sunt top. Faptul că ați explorat locuri mai puțin turistice vă face unici între ceilalți vloggeri de travel. Liliana, mulțumim din suflet, facem tot posibilul să fim în continuare autentici și să vă arătăm lucruri și locuri cât mai superbe, dar și dacă mergem într-un loc în care am mai fost și alți vlogger, stați voi liniștiți că descoperim noi niște cotloane pe care sigur nu le-ați văzut sau facem alte tipuri de explorări. Eu apreciez foarte mult că voi ne spuneți asta, în schimb ce mă intrigă e că cumva atât complimentele cât și
cum se spune, Feedback-urile? feedback-ul negativ, Da. sunt în aceeași direcție. Adică sunt oameni care ne spun vă apreciem că mergeți în locurile mai puțin turistice și noi credem că facem asta chiar și în țările pe care voi le știți deja. Noi încercăm să mergem pe rutele pe care voi nu le-ați mai văzut, dar în același timp feedback-ul negativ vine de la oameni care ne spun nu mai mergeți în aceleași locuri, că deja a fost toată lumea acolo Oricum și o dai tot ne-am nu-i bine. plictisit de ceea ce arătați. Deci cumva Orice despre faci. același lucru, dar e feedback Da. pozitiv versus feedback negativ. Uite, fii atentă că e alături de noi și Radu, îl salutăm pe Radu Hanu. Când mergem în China data viitoare, trebuie să facem cumva să ne vedem și cu Radu, care are multe să ne povestească pe acolo. Ne bucurăm că ești alături de noi, Radu. Da, deci sunt total de acord cu ceea ce spui, bine, dar asta e ideea. Orice faci, oricum o dai, tot nu-i bine. Și asta... Dar chiar vreau să... Uite, scuză-mă, n-am vrut să te întreb. Am să vă zic o vorbă din asta de bătrâni, care spune așa. Nu știu cine a zis-o, poate știți voi, dar rețineți-o, e bine de notat. Ok. N-am să știu să-ți dau cheia succesului. Atenție, stai să se audă în toată curtea, că să știi așa și în toate zone, da? Deci n-am să știu să-ți dau cheia succesului. Nu știu, da. Nu știu să-ți dau cheia Da. succesului, dar dacă vrei să ți-o dau pe cea a eșecului, încearcă să mulțumești pe toată lumea. Exact. Foarte bună. Da? Bate aici. O știi? O știam, normal, da, dar nu Am mă mai așteptam zis-o, să o scoți astăzi. Da, Mi-a plăcut. da. M-ai surprins. Da, uite, și uite cum zice și Radu, să nu vă pierdeți niciodată pozitivitatea. Despre asta e vorba, da? Deci să fim Mulțumim. cu o stare de bine și pozitivi în atitudine, că altfel nu e bine. Nu e bine și e problemă. Liliana ne încuraja oamenii să ne dea hype și like. Mulțumim foarte mult. Chiar da, apreciem. chiar ajută. Asta e gratuit. Da, exact. Ia uite, Beaching Travel, cu steluță, frumos, Păi a devenit devenit membru, acum da. membru. Vă auziți amândoi foarte bine, dar uneori puțin mai încet, dar nici de Ne cum e o pare problemă. Să știți că avem aproape un setup de transmisiune de televiziune. Eu am făcut regie de Da, film. nu, chiar e amuzant. Stai că fac o poză. Fă o poză ca să se vadă și Aoleu. dacă mă supăr mai pot să mai dau niște chestii aici. Avem un setup de transmisiune și eu mă mir că totul a funcționat. Adică sunt de-a dreptul mulțumit de ce am reușit să fac astăzi. Ionuț ne mai spune că... Să știți, deci mai sunt doar 5 minute. Că Da, trebuie 5 să minute tundem, că trebuie să tundem iarba, pică și lumina în curând și nu ieșiți. Mai avem să vă spunem câteva lucruri, dar ca să știți predictibilitate, da? Ionuț ne zice, sunteți peste Cristi și Ralu, țineți-o tot așa și succesul va veni. Ionuț, mulțumim. Noi de fapt nu suntem în competiție cu cineva anume, noi suntem în primul rând în competiție cu noi, pentru că vrem noi să nu ne uităm bucurăm de... la numerele altora sau așa. Noi pur și simplu ne dorim să avem succes, să Da. zic, ca să putem să continuăm să facem treaba asta. Nu contează că cineva are mai mulți urmăritori, până la urmă nici nu ține de asta. Ține de a putea noi să ne finanțăm cumva și să devină recompensa, așa cum spuneam în clipul anterior, pe măsura efortului pe care îl depunem. Cam Exact, asta e ceea exact. ce Și ne noi dorim. ne dorim de fapt o zonă de decență, nu suntem în competiție cu nimeni, vrem ca tot ceea ce noi ne-am dorit să facem, adică să continuăm să explorăm lumea, pe buget, să știți că să ne trageți de urechi dacă ajungem în etapa în care vă arătăm noi hotelul de 5 stele, o să ziceți, băi Alex, și azi vin, păi de asta nu vrem și noi să mai mergem pe urmele voastre, nu vă duceți mai la 5 stele, că nu mai putem. Da. Da? Deci vrem să mergem într-o formă de decență și să continuăm ceea ce facem și să ne bucurăm de tot acest drum, pentru că frumoasă e bucuria. Deci asta e cel mai important. E cel mai important să te bucuri de tot ceea ce faci în viață și Mulțumim de parcurs. tuturor care ne dați mail-uri, le vedem și o să le citim după aceea. Da, vă să știți că vedem notificările, că primim mail-uri. Degajați pozitivitate, este calm și solar. Mulțumim mult, Lavinia. Da, mulțumim din suflet. Nu ne străduim, în fel ăștia suntem noi. Aura, bine am citit? Da, Aura, da. Scuze, Aura, dacă mai devreme am citit prost, eram Hai că cu soarele. citesc eu mai Ia repede, zi. că trebuie să ne grăbim. La aproximativ 30-40 de kilometri în nord de Drobeta Tron Severin se află spectaculoasele cheile Topolniței. N-am fost la... Da. Mamă, asta sună bine, da. Noi am fost în Drobeta Tron Severin, dar uite că n-am fost la 30-40. Topolniței, cunoscute pentru peisajele carstice și peștera Topolniței. Mulțumim! Mulțumim din suflet. Vă auziți foarte bine, nu trebuie să țineți microfoanele, se auzea bine. Mulțumim, acum se aude bine. Pe YouTube se aude forță, zicea cineva. Da, bun, hai că n-a fugit foarte tare. Microfonul tău se aude bine, așa. Sunteți ok? Cu drag. Așa, în România nu există politețea de a răspunde la e-mail-uri. Asta e o problemă, Iris. Adică, uite, că e și Radu, care și el face business în China, da? Bă, frate, dacă ai un business și îți scrie cineva orice chestie,
Nu răspunzi în prima zi, nu răspunzi în a doua, nu răspunzi în a treia. Băi, răspunde acolo omul ăla, ceva. Măcar să faci un mesaj automat ca să știm și noi că ați primit e-mail. Da, plus că fie vorba între noi mai facem și follow-up. Și la follow-up-ul ăla când faci... Nu, eu nici nu mai fac. Ea îți zice, bă, nu eu mai am trimite. spus, dacă oamenii nu au răspuns la mail, sunt până la urmă business-uri serioase. Dacă nu au răspuns la un mail, nu o să stau să trimit E urât. hei, bună, ați văzut totuși mail-ul ca să... Da, pentru e că, urât. sincer, Te simți... am făcut de vreo 2-3 ori asta și nu ne-au răspuns nici la al doilea mail. Da, da, adică te simți ca ultimul om, când faci și follow-up și da, nu, da, să mă, Rebe, sunteți minunați și vă urmăresc cu mare drag, mulțumim. Mulțumim. mulțumim din suflet. Iris m-a interesat unboxing cu bagajul. Uite, ăsta e Suedia subiect pe să ne notăm cu unboxing-ul cu bagajul. Da, păi țin eu minte, da. Și cu Da. asta cu turul suvenirurilor. Suedia, Da. pe când Suedia, am fost în Suedia, am făcut un vlog, era în pandemie și nu l-am postat. Apropo l-am- de asta, vezi că mai avem 2 vloguri pe care trebuie să le postăm de Da, la vechi. uite, scrieți-ne dacă sunteți curioși, că noi avem vreo 3 vloguri vechi, dar vechi. Vechi, Nu de vechi, mult. dar vechi, de vreo Destul 4 de ani, vechi, să da. zic. Da. Unul de vreo 4 ani, unul de vreo 3 ani și unul tot de vreo 3 ani. Deci 2 de vreo 3 ani. Dacă v-ar interesa să le vedeți, dar sunt mai mult pe cinematic, sunt mai scurte, așa... Cum că ne nu- ieșeau atunci. Da. Și dacă ați vrea să le punem, că ne gândeam să le punem la membrii, că voi membrii da. sunteți mai atașați de noi, că altfel dacă le punem și oamenii nu știu contextul, ne e că O să pice iară o să pice audiența, algoritmul, canalul, da, probleme. și nu o să se uite, mai ales că nu sunt de durata celor pe care le facem acum și cumva YouTube-ul te dezavantajează dacă pui un clip de 5 minute, altul de o oră, altul Da, de 3 am minute. încercat, am deci pus nu unul e de 7 ok. minute și a fost un dezastru. Deci trebuie să jucăm foarte atenți. Că Nu-ți trebuie viză pentru Japonia. nu-ți trebuie. De Deci Suedia pe Suedia când am fost. Poate mai ajungem. Călătoria în China chiar m-a impresionat. și pe noi. Mulțumim pentru informații cu drag. Camelia cu mare Revista drag. Cosmos, asta nu știu dacă... Revista Da, ne Cosmos place. nu știm, Nu din știm. păcate. Nu mai știm, nu În mai Islanda, păi uite că am fost în Islanda și am făcut un vlog scurt, haotic, mai mult cu muzică, dar dacă vreți să vedeți peisajele, sunt peisajele în vlogul ăla, nu l-am postat și o să-l punem cel mai probabil la membrii, dacă Da. primim un feedback din partea voastră, că ați vrea să vedeți. Bună Da. pilda cu cheia succesului. Eu am băgat rapid. Da, foarte bine, da, că trebuie să începem activitățile prin curte, că noi nu v-am mințit. De 2 ore. Salut Cornel, salut Oșo. Dacă veniți în București, da, sigur, o să anunțăm când venim în București. Dar lasă-ne un mail ca să știm că, iarăși, noi când venim prin București, venim așa, pe repede înainte și e bine să putem să ne intersectăm. Poate facem un meetup. V-am mai rugat să ne scrieți dacă sunteți din București. Scrieți-ne pe Instagram, că mă gândesc că poate sunteți mulți din București, că noi mai ajungem pe acolo. Mulțumim pentru trandafiraș, fii atentă că pe TikTok zboară trandafirii, nu știu exact care e situația cu ele, dar mulțumim din suflet, apreciem toată susținerea voastră. Și vreau să mai spun că și dacă sunteți din Craiova puteți să ne scrieți, că noi suntem pe aici, prin Dolj și București. Mai mult, prin zona aceasta, pentru că putem să ne concentrăm atenția pe activitățile productive pe care ni le-am propus. Alexa zice, da, postați-le. Și Alexa știu că a fost în Islanda, că noi cred că postam atunci, ea mă urmărea pe mine și știu că după aceea a fost în Islanda. Adică Da. sper că nu mă înșel. Și ar veni cam târziu vlogul ăsta, să zic așa acum, dar oricum. Mai bine mai târziu decât niciodată, cum zice vorba, nu? Iris zice, Alex e cu pildele astăzi. Mai vrei? Dacă vrei, mai am. Vezi că am Vreți la un pilde. vlog cu pilde? Dacă vreți ăla Vlogul cu... pildelor, am multe pilde să vă spun, pentru că mă ajută în viață să mă ghidez. E un om înțelept. Băi, adevărul e că n-am trecut și eu degeaba prin viață, știi cum e. Da. Alex, aici am fost, da, sunt curioasă Mă să le văd oricum. Nu mai gata, că închidem. Salut, Ileana. Iris spune că nu e o competiție. Mulțumesc mult, Alexa. Ăsta nu știu dacă o să-ți placă atât de mult, probabil că o să retrăiești amintiri pentru că o să Mă vezi duc o secundă, peisajele. iubito, că trebuie după aceea să mă întorc să fac închiderea. Bine, dar cum spuneam, e un episod mai mult cu peisaje, cu muzică, cu atmosferă, pentru că noi cochetam oarecum cu vlogging-ul atunci, însă nu ne gândeam că o să putem să facem ceva la nivel profesional și doar ne bucuram de călătorie, adică atunci eram, cum s-ar zice, în vacanță. Acum documentăm totul și suntem mai atenți să vă arătăm și vouă, și cazarea, și unde mâncăm, și costurile. La momentul ăla doar voiam să documentăm cumva pentru noi. Dar, cum spuneam, ca să nu fim, să nu avem probleme pe YouTube, o să le punem cel mai probabil la membri și o să începem să punem așa câte unul pe lună. Mă scuzați, dar
suntem aici în curte. Stau să vedem dacă mai era vreo întrebare, că acum am ajuns la minut și nu mai a venit. Nu am folosit. Noi folosim Skyscanner sau Google Flights, dar mai mult de pe Skyscanner sau aplicațiile zborurilor, pur și simplu. De exemplu, de exemplu, nu știu, Wizz Air sau căutăm direct pe aplicații ce oferte mai au. Mă iertați, am dispărut un pic din cadru. Vă ajută să postați mai des. Pe am postat odată la 2-3 zile și nu ne-a ajutat. Deci acum postăm tot așa. Și mai producția, ne ocupă mult timp producția. Asta e problema, că dacă postăm foarte frecvent, poate fi problematic. Adică n-avem timp să facem o producție ca lumea. Da, salutare tuturor, salutare Ariana și îi plac și lui Iris pildele. Gata, acum închidem. Mulțumim mult! Vă mulțumim din suflet că ați fost și astăzi alături de noi. Ne-am simțit deosebit de bine și sperăm că s-a simțit asta prin micul ecran, să spunem așa, prin care am ajuns la voi. E foarte important să ne simțiți autentici, așa cum suntem, iar motivul pentru care facem aceste live-uri, uneori mai frecvent, alteori mai puțin, în funcție de cum ne permite și tehnologia și spațiul în care ne aflăm. Deci motivul pentru care facem live-urile astea este să vă cunoaștem, să ne cunoașteți, să ne adresați întrebări, să comunicăm și până la urmă să fim oameni. Că despre asta e vorba. O fie online tot ceea ce se întâmplă aici, online-ul ăsta de multe ori apropie oamenii, uneori îi poate îndepărta, deci ceea ce contează cel mai mult este să vă simțiți bine alături de noi și noi alături de voi. Acestea fiind spuse, închidem. Ne vedem în următorul episod. În următorul episod. Da, noi v-am spus cam ceea ce aveam de spus. Dacă mai aveți lucruri sau comentarii pe care ne le-ați lăsat și nu v-am răspuns, ne iertați, scrieți-ne că o să rămână live-ul ăsta și în reluare. Ne pare rău că nu știu ce s-a întâmplat, am rămas în urmă și după aia, la un moment dat, ne-au dispărut mesaje. Mai bine, acum suntem și noi în etapa aceea în care mari creatori se plângeau de subiectul ăsta, că fuge chat-ul, acum înțeleg și noi despre ce e vorba, deci vă mulțumim pentru tot. Mulțumim. Și nu uitați, vă uitați la primul episod, că vă povestim cum am ajuns aici în România, vă facem turul, vedeți micii, ne spuneți cu micii, așa și o să vedeți. Apropo, o să avem și un invitat surpriză în acest episod și e bine. Mie nu prea vine să închid, mi-e drag. Mai facem și data viitoare. Bine. La revedere. Seară faină, lăsați-ne gândurile voastre, vedem pe ceea ce ne mai scrieți. Tu poți să mergi, iubire, liniștită, că eu trebuie să închid pe aici sculele, va dura un pic. Bine, crezi că tu eu nu te las, eu nu plec până nu pleci? Aoleu. Ia, stai să vedem mai